Dumneavoastră v-ați gândit vreodată la viața voastră în perspectivă istorică? Nici nu mă refer aici la importanța vieții noastre prin prisma istoriei, dar simplu la durata ei. De exemplu, durata acoperită de acest podcast este de 7.000 de ani, dacă să calculăm de la civilizațiile Europei vechi din episodul 3 și până în prezent. Când povestești lucrurile de la așa distanță, cu așa perspectivă, aceasta schimbă puternic perceperea lor. Noi am fi doar una din 350 de generații care s-au perindat pe aceste pământuri de atunci până azi. Și apropo, dacă e să vorbim despre avansarea podcastului, care poate părea înceată, noi deja am trecut 75% din toată durata cei de 7.000 de ani. Ne-a mai rămas un fleac, doar un sfert din istoria noastră. Dar să lăsăm oamenii. Să luăm, de exemplu, durata de viață a unui stat. Istoria Republicii Moldova, entitatea statală actuală, Mesopotamia noastră dintre Prut și Nistru, are puțin peste 30 de ani. Aceasta este mult sau puțin? Pentru o viață de om este mult, desigur. Eu două trimi din viață mi-am legat-o de Moldova independentă și, apropo, pus în această perspectivă, aceasta nu pare a fi cea mai reușită viață, țin cont de aceea că țara noastră s-a mișcat așa de puțin și așa de haotic în toți acești ani. Și am mai vorbit despre aceasta privită prin prisma istoriei, perioadelor istorice. Viața unui om este doar așa, o licărire neobservată. Da, istoria este făcută de oameni, dar oamenii cei sunt milioane la număr și facerea istoriei durează milenii, deci un singur om și viața lui sunt nimic în tot acest tăvălug al umanității ce avansează înainte prin secole. Dar acei 30 de ani de independență a statului actual Moldova, care pentru mine sunt cea mai mare parte a vieții mele, pe scară istorică, la fel, nu sunt tare impresionante. Vârsta de 30 de ani e un fel de creșă a statelor și istoricii ar fi așa, destul de rezervați să povestească multe despre un stat de 30 de ani, fiindcă cine știe va mai fi sau nu va mai fi acest stat peste 10 ani, se merită sau nu de cheltuit timp pe el. În anul 260 al erei noastre, în miezul crizei secolului 3, Imperiul Roman a început să se dezintegreze, de la el rupându-se două bucăți mari și foarte importante. Una dintre bucăți era Imperiul Palmiran, Imperiul de la Palmira, dar el cumva nu este relevant pentru exemplul meu, conducătorii săi într-un fel susțineau că conduc în numele imperatorului din Roma, fără a rupe niciodată oficial legătura cu imperiul, cel puțin declarativ. Dar iată, în nord-vest a apărut imperiul Galic, care la extinderea sa maximă includea Galia, teritorii din Germania, Britania și părți din Iberia. Acest imperiu a existat din 260 până la recucerirea sa de către Aurelian în 274. Și imperiul celălalt, pe fundalul slăbirii Imperiului Roman, era o entitate independentă, autonomă, cu conducătorii, capitala, viața politică, banii săi, economia sa destul de autosuficientă. Viața continua înainte, oamenii cei se numeau cumva idei nu am cum și se considerau separați și independenți. Iar apoi a venit Aurelian, care se apucă să adune împreună pământurile Imperiului. I-a recucerit și lor le s-a explicat că cei 15 ani nu pot fi considerați adevărați. Au fost așa o aberație, o amăgeală regretabilă.
Și în istorie, acel Imperiu Galic apare așa, într-un alineat scurt care exemplifică de ce criza secolului III se numește așa și care erau manifestările ei. 15 ani din viața câteva sute de mii de oameni. Inițial, această introducere era pregătită pentru episodul 46, acela cu dinastia Severilor, cu două episoade în urmă. Însă, când a început războiul din Ucraina, am decis să amân includerea în podcast, fiindcă un exercițiu intelectual teoretic începuse brusc să semene cu un fel de prorocire nefastă, cel puțin parțială. Și, la sigur, nu am vrut să o fac atunci. Dar, între timp, războiul din Ucraina s-a mai stabilizat. Visul rusesc despre cucerirea Kievului în 3 zile s-a consumat, la fel ca și visul lor despre coridorul terestru până în Transnistria, cu răsturnarea ulterioară a puterii de la noi. Așa că presupun exemplul meu teoretic, așa și va rămâne exemplul teoretic și slava Domnului. Iar exemplul meu era următorul. Imaginați-vă că într-o zi Rusia va dori să-și refacă domeniile imperiale sub o ideologie naționalistă rusă sau acelea sovietice sub vreo ideologie socialistă. Contează mai puțin ce vor folosi drept îndreptățire. Și folosind un mix de metode, va începe să refacă acele frontiere. Fie sub formă de uniuni, cum ar fi cu Belorusia, fie destabilizând pe interior statele și alimentând financiar și ideologic trădătorii din interiorul lor, cum încearcă să o facă în Moldova, sau în Georgia, dacă înțeleg eu bine. Sau folosind un amestec de șantaj economic și amenințare militare tacită, cum e în Asia. Și, desigur, folosind forța militară brută, cum a încercat să o facă în Ucraina. Sau orice amestec din toate acestea mai puțin contează pentru exemplul nostru. Și să zicem că ar reuși într-o măsură sau alta. Tu duc să pe pustii. Și, de exemplu, peste 200-300 de ani, în cărțile de istorie, se va povesti despre criza secolului 21 a Imperiului Rus, sau cum se va numi tot asta atunci. Că iată, la finele epocii sovietice, Rusia a avut un moment de slăbiciune, toate republicile s-au folosit de aceasta și diversi uzurpatori în ele au declarat independența. Însă apoi Rusia s-a strâns cu puterile și și-a reîntrăgit frontierele. Iar tot acest exemplu îngrijorător mi-a trebuit nu pentru a ne speria, deși s-a dovedit avem de ce ne îngrijora, dar pentru a pune în perspectivă viața unui stat. Fiindcă în cazul acela, toată istoria Moldovei independente ar fi doar așa, o scurtă notă de subsol în cărțile de istorie. Apărută în 91, forma de conducere parlamentară a fost haos, apoi comuniști, apoi oligarhi, apoi pro-europenii, apoi a venit la putere un oarecare ipotetic Dodon Ceban sau Tkaciuc și cu ajutorul consultanților militari invitați din Rusia și a omuleților verzi s-a organizat referendum de reunire cu Rusia și cu votul la 99,8% din populație s-a decis că da. Și acum gândiți-vă ce se va alege din viețile noastre din acești 30 de ani de independență. Și nu mă refer la ce s-ar întâmpla cu noi după acea ipotetică unire, dar la moștenirea noastră, ca oameni, ca cetățeni ai statului, ca părți ai Republicii Moldova. Fiindcă tot ce s-a întâmplat în perioada independenței va fi renegat și anulat și va rămâne doar Imperiul Rus în diversele formele sale. Și o mică criză a sa care a fost depășită. Și poate niște cărți care l-ar compara pe eroul Șor cu eroul Kotovski, numindu-l un nou ultim haiduc, că el tot furaș cu banii frați încearcă să apropie revenirea la Rusia. Cred că înțelegeți de ce am amânat această introducere atunci, dar oricum ideea din ea este prea valoroasă ca să nu o includ deloc în podcast.
Un stat, ca să lase ceva urme în istorie, trebuie să dureze. Iar noi, oamenii mici, suntem doar niște firișoare subțiri în țesătura istoriei țării noastre. Pentru ca ațeșoara, firișorul nostru să conteze, ar trebui să rămână ceva în istorie și despre țara în țesătura căreia ne-am împletit. De altfel, viața noastră va avea nu mai mult sens pentru istorie decât viața locuitorilor Imperiului Galic, care a existat între anii 260-274 ca o mică intermisiune între două iterații a Imperiului Roman. Bună ziua, dragi prieteni, și bine ați revenit la podcastul Istoria Moldovei. Eu mă numesc Nathan Garște și vă prezint episodul 48, Retragerea Aureliană. În episodul precedent am lăsat Imperiul Roman cu legiunile sale în frunte cu Imperatorul Decius, anihilate într-o mlaștină în Moesia, și împreună cu fiul mai mare al acestuia. Oricum, în Roma mai rămăsese fiul lui mai mic, elevat la fel la titlul de Cezar. Și, cum povesteam în episodul precedent, imediat după moartea Imperatorului și înfrângerea acestuia, oștile l-au proclamat pe guvernatorul Moesiei de Jos, Trebonius Gallus, drept imperator. Apropo, în această perioadă, prima oară începe să se observe o legitate, legătura între invazie și rebeliuni locale. Când o parte a Imperiului era atacată din afară și puterea centrală nu reușea să reacționeze prompt și proporțional, armatele locale își numeau un imperator al său. Cumva, reacția este explicabilă, o formă de autoapărare înțeleasă și sănătoasă pe fundalul incapacității autorităților să își îndeplinească funcția de protejare a locuitorilor Imperiului. Uneori, noul uzurpator cu forțe locale se ocupa el de invazie și apoi lupta contra imperatorului din Roma. Uneori, imperatorul avea de luptat și cu uzurpatorul și cu forțele invadatoare. Evident, aceste perechi de evenimente, invaziile și rebeliunile în provincii, își amplificau reciproc consecințele și impactul, făcând situația și mai dificilă. Chiar ascensiunea lui Decius a avut loc pe acest scenariu, dacă mai țineți minte. Carpi atacau Dacia, Filip Arabul nu a avut o reacție adecvată la aceasta și pe loc a fost elevat imperator din rândurile legionarilor. Decius a fost trimis să rezolve această problemă și a fost rezolvată prin elevarea lui de către trupe, drept imperator. Și acum, la fel, după moartea imperatorului și în prezența unei armate străine în provincie, trupele din Moesia Inferior au decis că nu este cazul să aștepte o reacție de la Roma în așa situație dramatică. Și, apropo, dacă tot suntem în anul 251, cred că este timp să povestesc despre încă o cărămidă care a stat la baza crizei secolului III. Plaga lui Ciprian. Numele ei se trage de la episcopul de Cartagena, Ciprian, care a descris această epidemie. Specialiștii azi nu sunt siguri despre care boală anume a stat la baza epidemiei, deși înclină spre variolă. Ca și în cazul plăgii Antonine de acum 70 de ani. Apropo, acest interval de timp între epidemii la fel poate să confirme că a fost aceeași boală. După ce o epidemie suficient de molipsitoare cuprinde o populație, membrii populației fie capătă imunitate la ea, fie mor. Și după aceasta epidemia dispare, nu mai are posibili purtători. Și dacă imunitatea este pe viață, ca în cazul variolei, atunci următoarea epidemie poate apărea doar după ce se schimbă o generație, după ce populația iar este compusă din oameni care nu au imunitate la ea. Dar există și versiunea că aceasta a fost o rujeolă sau chiar o febră hemoragică virală de genul ebolei. Propriu zis, descrierea dată de Ciprian era în contextul verificării puterii credinței. Citez. Acest proces, în care acum măruntaiele relaxate într-un flux constant descarcă forța corporală, ca un foc pornește din măduvă, fermentează în răni ale faringelui,
că intestinele sunt zguduite de o vomă continuă, că ochii sunt în flăcări cu sângele injectat, că în unele cazuri picioarele sau unele părți ale membrilor sunt amputate de contagiunea putrefacției bolnăvicioase, că din slăbiciunea provenită din mutilare și pierderea corpului, fie că mirsul este slăbit, fie că auzul este obturat, sau vederea întunecată, este profitabil ca o probă a credinței. Ce măreție de spirit este să lupte cu toate puterile unei minți neclintite împotriva atâtor asalturi de devastare și moarte? Ce sublim este să stai drept în mijlocul dezolării rasei umane și să nu te prosternezi cu aceia care nu au speranță în Dumnezeu, ci mai degrabă să te bucuri și să îmbrățișezi beneficiul ocaziei, că arătându-ne astfel cu curaj credința și prin suferința îndurată, mergând către Hristos pe calea îngustă pe care a călcat-o Hristos, putem primi răsplata vieții și credinței sale conform judecății sale proprii. Încheia citatul. Sursele timpului spuneau că boala vine din Etiopia. Pe de o parte, grecii și apoi romanii cam totdeauna dădeau vina pe Etiopia când apărea o boală nouă. Pe de altă parte, Africa a fost și este de multe ori un rezervor de păstrare a bolilor vechi și un izvor de boli noi, așa că este posibil. Mai ales că în Alexandria boala a ajuns cu un an înaintea Romei, cel mai probabil din Africa sau Asia. Și mortalitatea de la ea era foarte mare. În Roma mureau zilnic câte 5.000 de oameni. A fost calculat că populația Alexandriei a scăzut de la 500.000 de oameni la 190.000 de oameni. Deși este posibil că scăderea populației se datorea și fugii oamenilor din orașe pentru a aștepta trecerea epidemiei în locuri mai puțin populate. Faza intensă a epidemiei a durat între 249 și 262, deși sunt și mențiuni mai târzii despre decese ce sunt atribuite ei. Și așa cum plaga a apărut la scurt timp după prigonirile creștinilor din timpul lui Decius, când Imperiul a conștientizat cât de mult sunt creștinii, vina pentru epidemie a fost atribuită desigur lor, drept supărarea zeilor pentru refuzul lor de a aduce ofrande. Știți, eu cred că acești creștini din primele secole ar fi descoperit multe similitudini între atitudinea față de ei de atunci și atitudine față de evreii europeni în Evul Mediu. Așa că când vă gândiți la criza secolului III din Imperiu, adăugați și această pandemie letală și consecințele sale la restul problemelor cu care se confrunta Roma și inevitabilă blocare activității economice și căderea pe termen lung a încasărilor fiscale și impactul moral demoralizator al acesteia și decimarea legiunilor care și așa nu erau suficiente pentru protejarea frontierelor. Și cel mai important, scăderea puterii demografice a Imperiului, micșorarea acestei cele mai mari bogății a fiecărei țări, a populației sale. Și, apropo, un element pe care noi azi îl percepem mai puțin, conexiunea nemijlocită între ce se petrecea și presupusă acțiunea zeilor. Am mai discutat nu odată despre aceasta pentru oamenii timpului, prezența permanentă a zeilor și imixtiunea lor în tot ce se petrecea, era o chestie evidentă și de care se ținea cont la orice pas. Știți, pe fundal la ceea cum au fost societățile umane cea mai mare parte a istoriei, chiar și cele mai superstițioase societăți de azi nu mai par chiar atât de superstițioase, doar așa, o leacă stițioase. Să revenim la evenimentele după înfrângerea romanilor la Abritus și moartea pe câmpul de luptă a imperatorului și cezarului, fiului mai mare acestuia. Rămășițele legiunilor l-au elevat pe Trebonius Galus, guvernatorul local și un apropiat al lui Decius. Senatul din Roma îl elevase pe fiul mai mic al lui Decius, care era încă un minor.
Trebonius a decis că nu este momentul pentru un nou război civil în așa perioadă dramatică și l-a acceptat pe fiul lui Decius drept co-imperator și un fel de moștenitor. A mai spus, el a încheiat o pace cu Cniva, prin care îi permitea ca armata aceasta să fie lăsat să plece cu toată prada acumulată peste hotarele Imperiului, fără mai fi hărțuiți de romani. Mai mult ca atât, acordul prevedea niște plăți regulate goților în anii următori. Mai târziu, această pace era văzută ca o mare umilință pentru romani și chiar s-a presupus că Galus a avut vreo înțelegere anterioară cu Cniva. Să creeze această situație cu beneficii pentru ambii. Însă, în momentul cel, aceasta era văzut de toți ca unica soluție, inclusiv de către legiunile care l-au aclamat. Și istoricii neagă că ar exista vreo probă sau vreun semn că ar fi avut loc această presupusă conspirație. Trebonius a mers în Roma să confirme tuturor că relația sa cu senatul și cu tânărul Cezar este mai bună ca niciodată. Ei au fost împreună aclamați de mulțime, el și-a elevat și fiul său drept Cezar, ceea ce nu a trezit obiecții la nimeni, și a proces la administrarea Imperiului. Apropo, orice mențiune a fiului lui Decius dispare din scrierile istorice peste vreo jumătate de an. Adepții teoriilor despre ce că Galus era rău presupun asasinarea tânărului imperator. Majoritatea istoricilor atrag atenția asupra faptului că aceasta era tocmai perioada când plaga lui Ciprian făcea răvagii prin tot Imperiul. Este foarte probabil că imperatorul copil a fost încă una din victimele plăgii. Folosindu-se de faptul că romanii erau ocupați cu aceia că erau măcelăriți de către goți în mlaștinile Moesiei, Shapur, regele persanilor, a decis că în moment potrivit să clarifice relațiile sale cu Imperiul. Mai întâi, el cu armatele sale a invadat Armenia, folosind drept pretextul dispută între pretendenții la tronul țării, și a elevat omul său la conducere. Și apoi el a invadat provincia Siria a Imperiului. Ca și în provincia Dacia la primul atac al carpelor și goților, legionarii au fost pur și simplu uluiți de ce că cineva poate invada teritoriile Imperiului. De obicei, romanii erau cei care invadau vecinii. În cel mai rău caz se mai dădeau niște lupte de frontieră, dar nici chiar așa. Apropo, o foarte mare parte din puterea Romei, din securitatea ei, se menținea nu atât pe puterea sa militară, ci pe legenda despre puterea sa militară. Toți știau că nu poți lupta cu Roma, maxim poți încerca un raid și apoi, dacă ai noroc, reușești să fugi cu o parte de pradă înapoi. Însă războiul cu goții și aceia cum Cniva cu armata sa și Carpi au invadat provinciile romane și au preluat controlul asupra lor, le-a arătat tuturor acelor interesați că legenda despre putere militară romană nu mai corespunde realității. Și interesați erau mulți. Shapur a capturat principalele garnizoane romane din Siria și chiar capitala provinciei, Antiohul. Pe iarnă, el a revenit pe teritoriile persane, dar era clar că după acest succes inițial, el va mai reveni. Galus a ordonat legiunilor rămase acolo să se regrupeze și să se pregătească pentru luptele viitoare, dar nu a mers el în Asia să conducă efortul de apărare și nici nu a trimis întăriri provinciei. E drept, nici nu avea de unde. Deși în Imperiu imediat s-au răzbândit zvonurile despre aceea că el este prea moale și nu poate face față unei crize militare. Apropo, Galus era un caz rar de imperator născut în Italia, în îndelungată secvență de imperatori străini începută de Severus. Așa că el mai era bănuit de moliciunea care a început să se caracterizeze italienii după secole de bunăstare. În 252-253, noutăți rele au venit de pe Marea Neagră și Dunărea. Cniva, conducătorul goților, nu era mulțumit cu aceea cum romanii își plăteau tributul și atacă din nou Imperiul. Acum,
nu se știe ce anume s-a petrecut, fie că Cniva căuta motive pentru a mai face un rai de pradă, fie, conform unor versiuni, noul guvernator al Moiesiei, nemulțumit de pacea umilitoare încheiată cu goții, a reținut el plățile cuvenite. Oricum ar fi, a mai urmat o invazie gotică în Moiesia, Tracia și chiar Asia. O flotă așa numiților sciți a prădat litoralul asiatic al Mării Negre și acele mediterane, ei ajungând să incendieze și templul lui Artemis din Efes. Anume acel templu, una din minunile lumii, care cândva fusese incendiat de cineva, numele căruia eu nu-l voi pronunța, și apoi a fost reconstruit. Apropo, unii istorici mută această incursiune menționată de Iordanescu câțiva ani mai târziu, în 268. Însă, ideea generală este clară. În perioada aceea, apărarea limesurilor romane devenise, pentru goți și carpi, ca o strecurătoare prin care se putea trece destul de ușor. Dar atacul lui Cniva în Moesia și Tracia, el asigur, a avut loc în această perioadă. Guvernatorul local Emilianus, acel despre care se zice că reținuse plățile destinate goților, urma să le facă față cu și mai puțini oși decât o făcuse Decius și care și erau mai verzi. Însă el a reușit să-și însuflețească trupele, se dovedea fi un general talentat, iar goții de această dată erau prea încrezuți în ei. Emilianus a reușit să-i atace prin surprindere, înfrângă și să urmărească armata goților până la frontieră și chiar după ea. La fel, carpii au fost nevoiți să retragă din Dacia până când. Se pare că acestei perioade aparține altarul ridicat la Apulum, actuala Alba Iulia, de către un oarecare Gneus Valerius Serapion, care astfel mulțumea zeilor pentru eliberarea din prizonieratul carpilor, Liberatus a Carpis. La fel, Emilianus a reușit să recupereze multiple bogății de pradă de război acumulată anterior de către goți și să elibereze mulți dintre prizonierii luați în războiul precedent. Acest episod încheie în mare măsură primul război gotic, despre care am început să povestesc încă în episodul precedent. După victoria romanilor, o perioadă la această frontieră a fost puțin mai calm, dar numai o perioadă. Deja în 256-257, carpii iar vor invada Moesia și Tracia și chiar vor asedia Tesalonica din provincia Macedonia. Sursele nici nu ne mai spun nimic despre ce se petrecea în provinciile din Dacia în această perioadă, dar e puțin probabil carpii să fi lăsat în spatele lor garnizoane romane. Revenind la primul război gotic, evident, această victorie a lui Emilianus era atât de majoră și importantă că legiunile sale nu puteau pur și simplu să o serbeze fără a-l numi pe el imperator. Emilianus nu a stat să aștepte mult și imediat a luat o parte din legiunile sale și a pornit în marș spre Roma. Galus, auzind că aceleași legiuni care anterior l-au elevat pe el la titlul de imperator, acum au elevat pe altcineva, în sfârșit a început să se miște. A trimis solicitări de ajutor la generale din câteva provincii și a ieșit cu oștile din Italia în întâmpinarea uzurpatorului. Emilian știa că forțele sale sunt puține și slăbite de necontenitele războaie din ultimii ani de pe Dunăre. De aceea avansa rapid să nu-i dea timp imperatorului să acumuleze întăriri. Ei s-au întâlnit pe calea Flaminiană, a urmat o scurtă bătălie câștigată de Emilian. Galus împreună cu fiul său a fugit spre nord să întâlnească armata ce le venea în ajutor de Perin, dar garda pretoriană a înțeles corect încotro bate vântul și i-a asasinat în speranța obținerii unei recompense. Senatul s-a frământat puțin, dar până la urmă l-a declarat pe Emilian imperator, după domnia de 2 ani a lui Galus. Astfel a început glorioasă epoca lui Emilian, care a durat câteva săptămâni, până în Italia au ajuns legiunile de Perin. Conducătorul lor era Valerian. El era din familie senatorială, cunoscut și implicat activ în viața politică a Imperiului.
A fost consul în timpul răscoalei gordienilor contra lui Maximinus Tracus. El a fost în echipa trimisă din Africa în Roma, care a făcut acolo schimbare de putere. A participat apoi în consiliul care conducea apărarea Italiei contra lui Maximinus. Când Decius a înțeles că toate problemele Imperiului se trag de la decăderea moralității, el a vrut să restabilească funcția de cenzor și i-a propus funcția lui Valerian, a ceea ce este o apreciere a calităților sale morale, cred. Însă el a refuzat această funcție, spunând că ea îl pune cumva chiar deasupra imperatorului. Pe timpul lui Gallus, el a fost numit conducător militar, Dux, duce al Germaniei. Și se pare că atunci când romanii ar fi acumulat forțe suficiente pentru o campanie contra lui Șapur, el ar fi condus-o. La solicitarea de ajutor contra lui Emilian, el a pornit imediat cu legiunile sale spre sud, însă a întârziat. Gallus era deja mort, imperator fusese declarat Emilian, dar aceasta nu l-a opri. El și-a continuat avansarea spre Roma. Legiunile dunărene brusc au înțeles că nu este treaba lor să numească imperator și l-au abandonat pe Emilian, alăturându-se lui Valerian. Iar Emilian, când a încercat să fugă, a fost ucis de proprii ofițeri. Astfel, în septembrie 253, imperator a fost proclamat Valerian și primul decret al acestuia a fost să-și declare fiul, Galienus, August și co-imperator. Și cumva aceasta încheie prima fază a crizei secolului III, începută din 235, odată cu asasinarea lui Alexandru Sever și caracterizată printr-o înaltă instabilitate politică și militară. Urmează o perioadă de 15 ani în care imperiul va fi condus de Valerian și Galienus, însă această stabilitate va fi doar aparentă. Rezistența și inerția Imperiului au fost erodate de această perioadă de haos și acum el va începe pur și simplu să se dezintegreze. Elevarea lui Galienus nu era doar o chestiune dinastică, grija tatălui față de fiu sau declarația că venirea sa e pe mult timp. Valerian se pare a înțeles ceea ce peste trei decenii va fi făcut evident tuturor de către Diocletian. Imperiul era prea mare pentru a fi condus de o singură persoană. Cel puțin cu viteza de atunci de circulație a informației și la lipsa de încredere în puterea centrală care pusese stăpânire pe tot Imperiul. Valerian intenționa să conducă în partea de est, să clarifice cu persanii, iar Galienus urma să rămână în vest, să nu dea motive generalilor prea ambițios să dorească să ocupe tronul pustiu. În 254, Valerian a plecat în Siria să vadă daunele cauzate de invazia persanilor și să refacă apărarea Imperiului acolo. Galienus a mers pe Rin să respingă o invazie a triburilor germane. Invazia de atunci a avut loc imediat ce Valerian cu legiunile a plecat spre Roma. Apropo, aceasta tot va fi o legitate a crizei secolului III. Imediat ce legiunile de undeva de la frontieră vor fi mutate în altă parte, acolo va avea loc o invazie a barbarilor. Pentru a o respinge vor fi aduse legiuni din altă parte de la frontieră și deja acolo va avea loc o invazie. Și tot așa. Și deja știți, dacă apărarea va fi una cu succes, conducătorul local care va reuși să o conducă va fi evident, aclamat de oștile sale imperator. Și războiul civil ce va urma va dezgoli și mai mult frontierele. Istoricii au probleme cu crearea unei cronologii coerente a perioadei cele din cauza insuficienței și calității surselor. Între 253 și 255, Galienus a fost în Galia, luptând cu triburile germane. A avut mai multe victorii minore și le-a alungat înapoi peste frontieră. Valerian a traversat cu legiunile sale Balcanii și a trecut în Asia. Goții și Carpi au așteptat armatele să treacă și apoi și-au reluat raidurile în teritoriul Imperiului. Povestise mai devreme despre raidul carpelor în Balcani până în Macedonia.
Anume, în această perioadă, reprezentanții culturii semice au început să folosească tot mai mult flotile de nave pentru a ajunge cât mai repede de pe litoralul nordic al Mării Negre pe cel sudic sau chiar în Mediterană. Până la urmă, Galenus a fost nevoit să vină cu legiunile sale din vest în centrul Imperiului, să trateze hemoragia de aici, să împingă invadătorii peste Dunăre. Și, desigur, el venind aici, germanii și-au reluat atacurile peste Rin și el a fost nevoit să revină în Galia. Și apropo, dacă am ajuns în anul 256 și plecarea lui Galenus de peste Dunăre, cred că este de menționat un detaliu important pentru noi. În săpăturile arheologice, pe teritoriile provinciilor romane din Dacia, nu au fost găsite careva monede sau inscripții mai târziu de anul 256. Putem presupune că acest teritoriu a fost în mare măsură pierdut pentru autoritățile romane. Și reșind din direcțiile anterioare ale invaziilor reprezentanților culturii Sântana de Mureș și Cernehov, goții pe lăgurile Dunării în Moesia Inferioară și apoi în Tracia, iar carpii peste Carpați în Transilvania și apoi de acolo în Moesia, putem presupune că teritoriul Transilvaniei era controlat în mare măsură de carpi. Data de 256 este cu atât mai mult comodă, fiindcă se fac exact 150 de ani de la terminarea războaielor dacice ale lui Traian. Să zicem că geților din Moldova, carpilor, le-au luat 150 de ani să recucerească de la romani teritoriile regatului lui Decebal. Cât despre atacurile germanilor, aici tot a avut loc o schimbare în ultimele decenii. În episodul precedent povesteam despre influența pe care avea Imperiul Roman asupra popoarelor, triburilor învecinate și cum aceasta, prin diverse mecanisme, ducea la coagularea unor noi formațiuni, confederații, coaliții de triburi. Aceasta s-a petrecut pe pământurile noastre, creând cultura semice. Și aceasta a funcționat la fel și la vest de noi. Vechile triburi germanice, care noi știm că luptau imperatorii romani, dispar și în locul lor apar niște confederații de triburi, create anume ca să se poată opune imperiului sau să poată interacționa cu el mai eficient. Și anume aceste confederații și popoare ieșite din ele și sunt acele care vor duce la căderea lumii romane în vest și vor modela istoria Europei în prima etapă post-romană. Despre goți deja am vorbit. La gurile Rinului, triburile germanice au creat Confederația Francilor. Numele de Franc se presupune că provine de la cuvântul care însemna liber, probabil cu referire la libertatea de influențele romane. Prima mențiune despre ei este într-un cântec de marș al legionarilor romani, de prin anii 260. Pe Rinul de sus a apărut Confederația Alamanilor, care s-ar traduce ca toți oamenii, toți bărbații. Cu referire la ce, Confederația cuprindea toate triburile din regiune. Prima lor mențiune este încă din 213, când ei ceruseră ajutorul lui Caracalla și care, în loc să-i ajute, le ocupă teritoriile și dislocă din pământurile lor inițiale. Se zice că după aceasta ei au devenit niște inamici înverșunați a Imperiului. Și undeva în adâncul pământurilor germanilor apăreau confederațiile saxonilor și turingienilor, despre care vom mai auzi o dată în viitor. Păi iată, romanii deja luptau cu aceste confederații, nu cu vechile și răzlețele triburi germanice. Francii, care au atacat de această dată, se presupune că înglobaseră triburile batavilor, aceatelor și elementele ale ceruscilor. Cu toate aceste triburi, romanii luptaseră anterior nu odată, acum ele s-au unit și au atras și alte triburi în confederație. Și pericolul a fost atât de mare încât nu doar Galienul s-a lăsat Dunărea să vină să lupte cu ei, dar chiar și Valerian a lăsat întărirea Estului și a venit în grabă aici. Imperatorii, cu forțele lor unite, au reușit să respingă atacurile francilor,
doar unul din detașamentele acestora a reușit să străpungă apărarea frontierelor și a ajuns departe, traversând Galia și trecând Pirinei tocmai în peninsula Iberică. Și, desigur, toți imperatorii, apropo, Galienul să le livă și pe fiul său nepotului Valerian, Valerian al II-lea, la titlul de imperator, fiind în Germania, au fost reluate atacurile pe restul frontierelor Imperiului. De exemplu, goții au început o serie de atacuri pe litoralul Mării Negre. Valerian al II-lea a fost numit șef al legiunilor dunărene, iar Valerian I-ul a revenit în Asia. În această perioadă, sursele devin foarte confuze cu datele și ordinea evenimentelor. Se pare că anume acum Valerian a considerat că este momentul de a începe iar prigoniri contra creștinilor. Probabil ei iar au fost învinuiți de toate problemele Imperiului, fiindcă refuzau să se închineze lor romani. Se pare că anume în cadrul lor a murit Ciprian, episcopul Cartagenia, cel care ne-a descris plaga cei poartă numele. La fel au devenit martiri Papa Sextus al II-lea, dar și Denis în Paris, Laurențiu în Roma și Romanus Ostiarius tot în Roma. Toți, evident, acum cu titlul de Sfântul. Apropo, este curios că Valerian, în decretele sale, care au stat la baza persecuțiilor, menționa că toți senatorii și ecuestrii care sunt creștini urmează să facă ofrande zeilor romani, sau își vor pierde proprietățile și vor fi executați dacă nu se vor supune. Matroanele romane care refuzau să o facă urmau să-și piardă proprietățile și să fie exilate, iar lucrătorii care insistau în credința lor urmau să fie dați în sclavie. Aceasta ne arată că creștinismul ajungea tot mai departe și pătrundea în pături sociale tot mai înalte. Și ne apropiem de anii 258-260, momentul când Imperiul a început pur și simplu să se dezintegreze. În haosul informațiilor care le avem despre această perioadă, știm că în acești ani au avut loc trei evenimente, deși nu știm ordinea lor exactă. Valerian, în sfârșit, s-a întâlnit într-o bătălie majoră cu Șapur, lângă Edesa. La momentul acela, deja mai multe cetăți romane au fost cucerite sau distruse de persani, inclusiv Dura Europos, despre care am povestit de mai multe ori. În anii 256-257 a fost capturată, după un asediu îndelungat, greu și sângeros, despre care ne povestesc săpăturile din ruinele orașului. Inițial, atacul lui Șapur a fost axat pe turnurile gemene, numite turnul 19, la nord de partea palmireană a orașului. Persanii au început să sape de la distanță tunele, care urmau să ajungă sub ziduri, și să ducă la prăbușirea acestora. Romanii și-au dat seama de aceasta și au săpat o așa numită contramină, un tunel care urma să se întâlnească cu tunelul persanilor, pentru a-i putea ataca și a le zădărnici efortul. La momentul când tunelul romanilor a ajuns la persani, aceia deja săpaseră o rețea întreagă de tunele sub fundamentul zidurilor. A urmat o încăierare scurtă și brutală în întunecime subteranei. Persanii erau, se pare, pregătiți pentru astfel de posibilitate și au apelat la arme chimice. Când romanii au năvălit prin spărtură făcută în peretele tunelului, a fost aprins un amestec de sulf cu smoală, din arderea căruia s-a format un nor de dioxid de sulf, care este toxic. În tunel au fost găsite rămășițele a 19 legionari romani și a unui persan, probabil acel care a aprins amestecul. Romanii din oraș, văzând legionarii fugind din tunel, l-au închis din partea lor, prinzând acolo câțiva ostași răniți, care și-au murit în tunele. Dar contraatacul și probabil și gazul toxic de acolo i-au făcut pe persani să abandoneze rețeaua de tunele deja săpată. Apoi persanii au început să sape în dreptul turnului 14 din zidul vestic. Săpătura a fost un fel de succes și a dus la prăbușirea parțială a turnului și zidurilor adiacente.
Și săbătorile arheologice ne arată efortul eroic al apărătorilor orașului de întărire și susținerea zidurilor, care au rezistat. Shapur a menținut presiunea în partea cea a zidului, construind o rampă care urma să ajungă la înălțimea zidurilor. Evident, eforturile garnizoanei orașului s-au orientat la împiedicarea construirii acesteia prin foc constant al artileriei și contraatacuri când era ocazia. Paralel cu rampa, Shapur a ordonat săparea unui nou tunel. Scopul acestuia era nu să ducă la surparea zidurilor, care fuseseră întărite semnificativ de apărători, dar să treacă de ele și să asigure o cale de acces în oraș. Și când rampa a fost finalizată, orașul a căzut. Persanii au atacat zidurile de pe rampa, apărătorii s-au concentrat acolo să respingă atacurile și între timp în spatele lor persanii au spart ultimii metri din tunelul lor ce despărțeau de suprafață și fără mari probleme au preluat controlul asupra cetății. Supraviețuitorii săi au fost deportați, probabil în sclavie, și orașul a fost înghițit de nisipuri, spre norocul arheologilor secolului 20. Revenind la Valerian, el cu armata s-a trecut prin Antioch, probabil, și s-a îndreptat spre Edesa, de unde urma să conducă operațiunile de recucerire a provinciilor din Est. Însă, legiunile sale au fost puternic afectate de un val al plăgei cipriene, ceea ce i-a arătat semnificativ oastea. Shapur a decis să folosească de aceasta și a mers direct spre Edesa să înfrunte imperatorul. Nu știm multe detalii despre bătălia propriu-zisă. Chiar și cu pierderile suferite de legiune în urma plăgii, oricum raportul de forță era 2-1 în favoarea lui Valerian. Însă, în pofida acestei superiorități numerice, legiunile au fost puse pe fugă de persani și apoi masacrate sau capturate. Nu știm sigur cum anume Valerian a fost prins de către Shapur. Una din versiuni spune că împăratorul aranjase o negociere cu Shapur, dar când a ajuns la acesta a fost luat prizonier. O altă versiune spune că el a fost capturat chiar în timpul bătăliei, fiind identificat de către persani. Și despre soarta lui ulterioară, la fel, există mai multe versiuni. Una este că el a fost tratat foarte rău în captivitate și a devenit obiectul unor umilințe zilnice din partea regelui persan. Astfel, el servea drept treaptă pentru Shapur când acela urca pe cal, iar când în sfârșit a murit, se zice că a fost împăiat și a fost afișat drept trofeu în sala tronului regelui persan. Oricum, această versiune ne vine de la Lactanius, un scriitor creștin din perioada aceea, care era un antipersan vehement, după ce creștinii au fost persecutați și în Persia. De aceea există mari dubii privind obiectivitatea sa. O altă versiune ne spune că Valerian a fost tratat cu respect și și-a sfârșit onorabil viața în captivitatea regelui persan. Până a fi capturat, el a fost imperator pentru 7 ani și a fost primul imperator roman capturat de inamic. Și cam în aceeași perioadă s-a răsculat Ingenuus, guvernatorul militar al legiunilor de pe Dunăre. Mai spusesem, Galienus l-a elevat la titlul de Cezar și pe fiul său, Valerian al II-lea, pe care îl lăsă să conducă armatele de pe Dunăre. Oricum, el era prea tânăr pentru a putea conduce provinciile și legiunile, era mai degrabă o prezență imperială pe lângă conducătorul local al armatelor, care să amintească legiunilor cu ele se supun. Conducătorul real era Ingenuus. Nu știm dacă răscoala lui Ingenuus a avut loc după venirea veștilor groaznice despre capturarea lui Valerian, ca răspuns la ele, sau independent de ele. Dar toate s-au petrecut cam în aceeași perioadă. Valerian al II-lea a murit. Nu știm exact de ce, dar putem presupune că aceasta are vreo treabă cu răscoala oșilor de pe Dunăre. Galienus, pentru a înăbuși această răscoală, a luat o parte din legiunile de pe Rin și s-a îndreptat spre Dunăre.
El își lăsă al doilea fiu în Cologne, capitală regională, drept reprezentant al puterii, sub protecția comandantului militar al regiunii, Postumus. Venirea rapidă a imperatorului pe Dunăre a oprit răscoala și impostorul fie a fost ucis în luptă, fie s-a sinucis, fie a fost omorât de propriile oști, după obiceiul timpului, nu știm exact. Și, deși răscoala în sine nu a avut efecte majore, lipsa imperatorului de Perin a avut. Francii au trecut frontiera Perinul de jos și Postumus încercă să-i oprească cu forțele pe care le mai avea după plecarea lui Gallienus. Și un număr mare de alemani au invadat teritoriul roman prin deschizătura între Rin și Dunăre. Ei nu s-au complicat să meargă în Galia cu garnizoanele sale și s-au îndreptat în sud, direct spre Italia, devastând în drum provinciile prin care au trecut. Desigur, Gallienus iarăși a fost nevoit să prioritizeze apărarea capitalei în detrimentul apărării Dunării de goți sau ajutorul lui Postumus contra francilor sau răzbunării pe capturarea tatălui său în est. Alemanii au ajuns chiar până la Roma, unde au fost respinși de o miliție locală sub controlul senatului, creată în baza gărzii pretoriene și a voluntarilor. Gallienus a așteptat armata alemanilor în nordul Italiei, în Mediolanum, actualul Milan. Apropo, în curând acest oraș va deveni foarte important pentru Imperiu. Roma era puțin comodă drept reședință pentru un imperator care trebuia permanent să alerge să stingă incendii, când în estul, când în vestul Imperiului. Partea de nord a peninsulei italiene era amplasată reușit între provinciile de Perin și acele de pe Dunăre. Și pentru imperatori nu era practic să mai piardă câteva zile să coboare în adâncul peninsulei până la Roma și apoi să revină de acolo. Bătălia cu Alemania a avut loc chiar lângă Mediolanum și Gallienus a reușit să obțină o victorie decisivă. Doar un singur detașament de invadatori, Iutungii, reușind să scape cu tot cu pradă și prizonieri și să fugă peste frontierele Imperiului. Restul luptătorilor alemani au fost uciși chiar acolo, sub zidurile orașului. Următorii 10 ani, alemanii nu au mai deranjat Imperiul. Victoria a fost decisivă, dar locală. Imperatorul fiind în Italia, iarăși toate provinciile au rămas de scurse cum pot, cu generalii de acolo examinând ideea să preia conducerea, cel puțin în provinciile pe care le apărau. Așa că, în loc să primească felicitări pentru victoria de la Mediolanum, Gallienus a început să primească noutăți despre aceea, cum provinciile au început una câte una să se desprindă de Imperiu. În provinciile din vest, situația era următoarea. Când a plecat de acolo, Gallienus îl elevă pe fiul său, Salonius, la titlul de Cezar, să fie un reprezentant al familiei imperiale pe loc. Cu el a rămas și Silvanus, unul dintre prefecții gărzii pretoriene, adevăratul reprezentant al imperatorului. Silvanus cu Postumus au împărțit atribuțiile simplu. Primul se ocupa de afacerile civile și administrarea provinciei, Postumus conducea armatele. Ei cum armatele? Ce i-a rămas după raidurile francilor și după ce Gallienus a luat cele mai bune unități să apere Italia? Așa că, pentru a menține moralul oșilor sale, după ce au interceptat un detașament de germani ce reveneau pe pământurile lor, plin de bogății jefuite, Postumus a decis să distribuie toată captura între legionarii săi. Aceea ce le-a mărit e drept moralul legionarilor, dar a supărat toți cetățenii romani de la care bunurile respective au fost luate. Silvanus i-a ordonat lui Postumus să transmită prada în Cologne, unde era sediul administrației sale, pentru a fi distribuită proprietarilor. Postumus a refuzat. Impasul a continuat, tensiunile au crescut și putem cu ușurință să ghicim pe cine au susținut oștile. În septembrie 260, Postumus a fost aclamat imperator. El, conform tradiției, a protestat o leacă, dar s-a conformat. Armata de Perin a asediat Coloniul și după o lună locuitorii orașului au deschis porțile
și i-au dat pe Silvanus și pe cezarul Salonius. Și, într-un gest care era menit să arde toate punțele și să nu mai lase cale de retragere, Postumus i-a executat pe ambii. El și-a trimis imediat mesageri în toate direcțiile și în scurt timp a primit confirmare de la guvernatorii celor trei provincii din Spania, a celor trei provincii din Galia și de la guvernatorul Britaniei, că ei toți se alătură lui. Așa a apărut ceea ce noi azi numim Imperiul Galic. Apropo, trecerea guvernatorilor de partea lui Postumus nu era consecința la vreo conspirație pregătită din timp sau ceva. Pur și simplu, Postumus se părea că oferă ceea ce Galienus nu mai putea oferi. Apărare contra incursiunilor francilor, una din funcțiile de bază pe care trebuia să le aibă o autoritate centrală. Și dacă tot imperatorul din Roma tot prioritiza în loc să apere pe ei, să apere Italia sau Moiesiile, atunci poate ei aveau nevoie de un alt imperator care se va preocupa doar de ei. Și, pe de altă parte, grijile la frontieră și această obligație implicită a lui Postumus de a apăra provinciile ce s-au încredințat în el, l-au ținut pe loc și nu au permis să pornească cu oștile sale spre Roma, ceea ce făceau de obicei uzurpatorii. Multitudinea de probleme la toate frontierele a început, câte puțin, să aducă la înțelegerea că Imperiul este poate prea mare pentru a fi condus de un singur om dintr-un singur loc. Ceea ce îl va duce pe Domitian la crearea tetrarhiei, despre care vom vorbi în episodul următor. Și Postumus și-a petrecut mai tot timpul care l-a avut fiind la conducere, anume încercând să facă față problemelor de perin. Și, desigur, Galienus nu era deloc fericit de această evoluție și evident că intenționa să se ocupe de răscoală, doar că nici de cum nu putea găsi răgazul normal pentru aceasta. Mai întâi avea de finalizat cu consecințele invaziei alemanilor și tocmai au început să vină noutăți urâte din Est, pe lângă care răscoala lui Postumus era așa, un mic incident de frontieră. Am povestit despre operațiunile victorioase ale lui Șapur în Est și seria de înfrângere ale romanilor. Se zice că doar la Edesa au fost pierdut 70.000 de legionari și am povestit despre cetățile cucerite de persani una după alta. Și oștile și oficialii din Est înțelegeau că sunt puține șanse ei să mai primească întăriri de la Roma, cel puțin în viitorul previzibil. Trezorierul lui Valerian, Macrianus, care rămăsese în urma armatei aceluia cu tot cu trezorerie, a preluat comanda legiunilor rămase în Est, ajustat de Balista, un ofițer din garda pretoriană. La fel, în opoziția lui Șapur se ridică și Odenatus din Palmira. Palmira era o oază aflată în pustiu între Persia și Siria și era un ultim popas în drumul mătăsii. Datorită faptului că negocianții nu aveau altă opțiune decât să treacă prin oraș, Palmira era foarte bogată. Și, datorită serviciilor de pază prestate sau impuse caravanilor din zona lor de control, au reușit să-și creeze și o armată puternică. De pe timpul lui Tiberiu, Palmira a intrat formal în componența Imperiului, dar se bucura de un grad înalt de autonomie și în zona sa de influență erau multe sate și orășele din regiune. Apropo, până nu de mult, Palmira era una din cele mai valoroase locații din punct de vedere a moștenirii sale istorice. Acolo se păstraseră foarte multe construcții și artefacte de până la romani, de pe timpul romanilor și de după ei. Desigur, tot asta a ținut până la venirea Isis în regiune, în 2015. Ei au distrus mai multe clădiri și temple de valoare inestimabilă, în prezent examinându-se posibilitatea restaurării acestora, fie și parțiale. Când Șapur și-a început cuceririle pe teritoriile romanilor, el a perturbat rețelele comerciale și a preluat controlul și a unor orășele din zona de influență a palmirienilor.
Odinatos, conducătorul Palmirei, a avut o întâlnire cu Șapur, îl rugă să restăblească situația anterioară și acela îl refuză. În acest moment, Odinatos a înțeles că el este un pro-roman înveterat. Și după capturarea lui Valerian, el a mobilizat armata din Palmira și s-a alăturat luptei contra persanilor. Macrinus și Balista, cu rămășițele legiunilor romane din Est, au început să hărțuiască armatele lui Șapur și acela cu oștile obosite de campania prelungită și plin de pradă de război, a pornit înapoi spre Persia. Și aici el a fost întâmpinat de armata palmiriană sub conducerea lui Odenatus și oaștea lui Șapur, complet nepregătită pentru un nou inamic, a fost pusă pe fugă. În acest moment, necunoscutul și obscurul conducător al unui mic orășel de frontieră s-a transformat în una din cele mai interesante și impresionante figuri din istoria Imperiului Roman. Acum, în alte condiții, niciun imperator roman nu ar fi acceptat așa o ascensiune a puterii militare în una din provinciile sale, mai ales cu armata în afara structurii legiunilor romane și a faimei unui conducător local. În alte condiții, imperatorul ar fi încercat să facă ceva cu aceasta și, până la urmă, cel mai probabil, dintre ei doi ar fi rămas doar unul. Dar Gallienus nu era în situația să facă ceva cu situația creată. Odenatus, spre deosebire de uzurpatorii Macrianus și Balista, menționa și demonstra supunerea și subordonarea sa imperatorului și nu uita la fiecare victoria sa să spună că o face în numele și pentru imperatorul Romei. În realitate, Odenatus a preluat controlul provinciilor din Est, spunând că o face în numele imperatorului. Iar Gallienus a spus că da, el și-a dat blagoslovire pentru aceasta și că este recunoscător subalternului său Odenatus că păstrează pacea în Est și îi conferă titlul de Dux Romanorum. Între timp, Macrianus și Balista, cu rămășețele legiunilor din Est, încercau să-și consolideze puterea folosindu-se de răgazul dat de înfrângerea lui Șapur, să capete legitimitatea și să folosească de haosul care cuprinsese Imperiul. Așa că i-au elevat la titlul de imperator pe fiii lui Macrianus, Quietus și Macrianus cel tânăr. Macrianușii, acel bătrân și acel tânăr, s-au îndreptat cu o parte din legiuni spre Europa să-l elimine de la putere pe Gallienus și să facă în sfârșit ordine în Imperiu. Iar Balista cu al doilea imperator tânăr, Quietus, au rămas în Est să clarifice cu Șapur. Și dacă toate aceste revolte, uzurpări și atacuri asupra Imperiului vă par puține, poftim încă una. Povestise că prin 259-260, pe fundalul noutăților despre capturarea lui Valerian, pe Dunăre legiunile au elevat un uzurpator, pe Ingenuus. Și Gallienus a fost nevoit să lase apărarea Rinului și să vină aici să înăbușe această revoltă, ceea ce a supărat pe locuitorii Galilor și ei l-au elevat pe Postumus și s-au separat de Imperiu. Apoi, fiind aici pe Dunăre și clarificându-se cu consecințele revoltei și cu apărarea provinciilor de aici, alemanii au invadat Italia și el s-a grăbit acolo să apere peninsula. Ceea ce era desigur o decizie corectă, dar a supărat deja legiunile rămase pe Dunăre. Apropo, în procesul consolidării apărării frontierelor, Gallienus a permis roxolanilor, tribului sarmaților ce era în sudul pământurilor noastre, să se așeze pe teritoriile Imperiului. Cel mai probabil undeva în Panonia, pe lângă rudele lor Ezigii. După plecarea imperatorului roxolanii, evident, au început o rebeliune și au atacat legiunile romane din provinciile de aici. Apărarea romanilor a fost condusă de generalul local Regaleanus, pe care legiunile, evident, l-au aclamat drept imperator. Am mai menționat despre sursele acestei perioade, că sunt puține contradictorii și de calitate proastă. În istoria Augusta, despre care am mai vorbit, acest interval în istorie este acoperit de capitolul 30 de tirani, în care sunt enumerate toate încercările de uzurpare a puterii din timpul lui Gallienus.
Ca de obicei în această sursă, capitolul conține un amestec cabil de informații veridice, exagerări, mistificări și invenții. Istoricii în general consideră că numărul de 30 de uzurpatori ai puterii imperiale este exagerat. Unii dintre acei menționați nu au pretins niciodată să fie numiți imperatori. Unii erau doar niște rebeli, iar unii nici nu au trăit în perioada aceea. Dar, iarăși, situația nu este simplă. Balista și Macrianus nu și-au atribuit tehnic titlul de imperatori, acesta fiind dat fiilor lui Macrianus, dar la sigur ar trebui menționați în istoriile acestei perioade. Păi, iată, despre Regalianus în istoria Augusta se spune că el era de origine din provincia Dacia și era urmaș direct al lui Decebal. Se zice că el era conducător militar, dux, în Iliria, numit pe acest post de Valerian. El era căsătorit cu Sulpicia Adriantila, o doamnă dintr-o familie senatorială. Monedele bătute de el conțineau inițialele PC înainte de Regalianus. Există mai multe presupun ce ele ar fi însemnat, dar la sigur nu știm nimic. Istoricii contemporani sunt destul de sceptici cu privire la originea sa dacică, mai ales descendența din Decebal. Ținând cont de aceea că era căsătorit cu o patriciană, cel mai sigur era dintr-o familie senatorială și el. Dar pentru noi, evident, este important și plăcut să știm despre această origine presupusă a sa. La fel, istoricii nu sunt siguri despre provincia în care el fusese guvernator, susținând că, mai probabil, el conducea nu Iliria, ci Maesia Superioară. Capitala rebeliunii sale și sediul său fusese la Carnuntum, un fort militar pe Dunăre, care era și principal port al flotei romane de pe Dunăre. Carnuntum se află cam la jumătate de drum între Viena și Bratislava, azi aici se află un parc arheologic extins. La fel ca și Postumus, el a decis să se ocupe de apărarea de barbari a provinciilor ce l-au susținut, în loc să lase tot să meargă în Italia contra imperatorului de acolo. Deci, să recapitulăm. La moment, în anul 260, în Imperiu existau 5 imperatori. Galienus, Postumus, Regalianus și Macrianus cel tânăr și Quietus în Est. Imperatorul legitim, să-i spun, avea sub control doar Italia, fâșia de pământ la sud de Alpi și Grecia, deși Regalianus era în poziția să-i taie oricând accesul acolo. Frontierele Imperiului erau amenințate de franci, alemani, coaliția goților, carpilor și sarmaților și de către persani, care recent au și capturat un imperator roman. Această perioadă chiar a fost cea mai întunecată oră a Imperiului Roman, evident, până la căderea acestuia. Galienus s-a decis din toate rebeliunile concomitente cu care se confrunta Imperiul să se ocupe în primul rând de a lui Regalianus. A mai spus, el a înțeles incomoditatea amplasării Romei și și-a mutat centrul operațiunilor în Mediolanum, dar nu și capitala. Și tot aici el a început să asambleze o forță de cavalerie mobilă, o noutate pentru armata romană. În noile condiții, când Imperiul era hărțuit iar și iar din toate direcțiile, era imperativă existența unei forțe de reacție rapidă, a unei armate de cavalerie, care ar putea ajunge repede oriunde legiunile de la frontierele Imperiului întâmpinau dificultăți. În general, aceasta arată că, în sfârșit, Imperiul a început să se adapteze schimbării naturii, paradigmei sale militare. Republica Romană și Imperiul, până recent, erau ofensive de natura lor și războaiele duse de romani erau, în majoritatea cazurilor, duse pe teritorii străine. Și aceasta avea, evident, avantaje multiple pentru modelul economic și de creștere a Imperiului. O victorie peste hotare aducea pradă de război, care ținea fericite legiunile și generalii. Aducea aur în visterie, acele injecții de steroizi care iar și iar înviorau economia Imperiului.
și aduceau noi teritorii și noi locuitori ai Imperiului, relocări de populație din regiunile cucerite și noi valuri de sclavi, care tot permiteau să prelungească funcționarea Imperiului cu toate ineficiențele sale. Iar o înfrângere peste hotare însemna doar pierderea câtorva legiuni, neplăcut, dar nu fatal. Însă, de când Imperiul a încetat să mai crească, războaiele sale au trecut din afara frontierelor pe frontiere, iar apoi și în interiorul lor. O victorie contra unei armate invadatoare este, desigur, importantă, dar ea nu aduce beneficii, doar permite să eviți daune. Prada de război în așa cazuri nu este, maxim prada adunată de invadatori tot de la cetățenii romani. Și țin minte, rebeliunea lui Postumus s-a început exact de aceea că legionarii au păstrat lor prada aceea și nu au restituit-o proprietarilor legitimi. Legiunile trebuiau plătite din plin. Uneori, atacatorii luați prizonieri erau incluși în legiune, însă de obicei, luptele cu invadători erau prea costisitoare în vieți umane și pierderile legiunilor nu erau compensate. Și, desigur, o înfrângere într-un război defensiv era mult mai devastatoare. Regiuni pustite, pierderi de populație, averi și proprietăți imense prădate și distruse, economie periclitată și ruinată și, desigur, pierderea încrederii în puterea centrală și capacitatea sa de a-și apăra cetățenii. Legiunile romane, în forma lor gândită încă de Gaius Marius, bazate în special pe infanteria lor, nucleul cel forte de cohorte de legionari, erau excepționale în războaiele de cucerire. Campania era pregătită, legiunile erau adunate din diverse colțuri ale Imperiului, logistica era pusă la punct. Apropo, eu cred că romanii ar fi trebuit să ridice undeva statuie intendentului necunoscut, oamenii care au asigurat prin munca lor invizibilă toate succesele militare romane. Și când campania începea, legiunile avansau și treceau peste inamic ca un compactor, mașină de aia de făcut drumuri, și lăsau în urma lor stiul cel pe care romanii îl numeau pace. În această formulă, cavaleria și alte unități auxiliare, arcaș, lanciere, artilerie, așa și rămâneau unități auxiliare pe lângă nucleul infanteresc. Și viteza unității militare în acest caz era limitată de viteza cele mai încete părți ale sale, infanteriei. Dar după Traian și ultimele mari extinderi teritoriale, în câteva decenii, lumea barbară din jurul Imperiului și-a dat seama că, gata, romanii nu mai vor pământurile sale. Iar pe timpul lui Marc Aureliu și a războaielor marcomanice, deja popoarele din jur au început să atace și să pradă pământurile Imperiului. Poate dacă ei ar fi anunțat intenția lor cu un an, doi înainte, imperatorii ar fi reușit să asambleze legiunile și să îi întâmpine cum se cuvine. Dar de regulă nu era așa. Și în cazul atacurilor multiple concomitente, deja am văzut cum Galienus trebuia să alerge de la o frontieră la alta, nefiind în stare să o apere nici pe una. Apariția unei unități militare foarte mobile, doar de cavalerie, era un pas natural de adaptare la noua situație militară. Un următor pas va fi făcut de Aurelian, care va încuraja întărirea apărării locale, construirea zidurilor în jurul orașelor. Apropo, anume aceasta a fost una din primele semințe ale feudalismului, care în curând va deveni forma dominantă de organizare a societății în Europa. Dar mai revenim la aceasta și la zidurile lui Aurelian și la feudalism. În fruntea detașamentului cavaleresc din Mediolanum a fost pus generalul Aureolus. El era originar din Dacia și până ajunge în armata romană a fost cioban, apoi a fost grăjdar, îngrijitor ai cailor imperatorului. Nu știm multe detalii despre saltul lui de la funcția de grăjdar la conducător al unei armate, cavalerești, presupun că ținea de talentele sale militare. Detașamentul său cavaleresc nu era atribuit la vreo legiune și era complet autonom și subordonat direct imperatorului.
Astfel, acest detașament a fost folosit anterior contra lui Ingenuus, uzurpatorul de pe Dunăre. Acum, armata cavalerească a fost trimisă să înfrângă rebeliunea lui Regalianus, tot pe Dunăre. Dar se pare că nu a fost nevoie de intervenția acestei armate ca să pună capăt rebeliunii. Se zice că roxolanii strâmtați anterior în Panonia de către Galienus și care imediat se răsculaseră, în unul din raidurile lor au reușit să-l ucidă. Dar am mai vorbit despre calitatea surselor de atunci. Mai există versiunea că a fost ucis de o răscoală a locuitorilor provinciei sale, care se temeau de supărarea imperatorului, sau chiar într-o luptă cu armata trimisă de Galienus. Așa, în 261 a murit Regalianus, imperatorul impostor, despre care se zice că era urmașul lui Decebal. Apropo, unele surse vorbesc despre retragerea romanilor din Dacia în două etape, una pe timpul lui Galienus și una pe timpul lui Aurelian. Și unele surse vorbesc doar de o singură retragere, mai devreme decât ne gândim noi, pe timpul lui Galienus. Și deja există versiune general acceptată azi cu retragere pe timpul lui Aurelian. Păi iată, dacă retragerea sau prima retragere a fost pe timpul lui Galienus, cel mai probabil i-a avut loc acum, după înfrângerea lui Regalianus. Romanii puteau să nu mai revină în Dacia. Dar oricum, despre toate variantele de retragere voi vorbi mai târziu. Apoi, armata cavalerească a lui Galienus a avut de înfruntat următorii uzurpatori, pe Macreanus, seniorul și juniorul. Aceștia au trecut din Asia în Europa, dorind să se folosească de haosul generalizat și de slăbiciunea poziției imperatorului. Legiunile de pe Dunăre, despre care voi deja ați înțeles că nu i-au fost foarte loiale lui Galienus, au trecut ușor de partea macreanilor, imediat după moartea lui Regalianus. Astfel, armata uzurpatorilor ajunsese la 30.000 de oameni. Cavaleria lui Aureolus s-a întâlnit cu această armată a uzurpatorilor undeva în Tracia, a reușit să o înconjoare și legiunile, cu excepția celor din Panonia, s-au predat. Macreanus tatăl și fiul au cerut ostașilor lor să-i ucidă ca să nu nimerească pe mâna imperatorului. Și când a devenit clar că, cel puțin în episodul din Est, imperatorul legitim, Galienus, va câștiga, a decis să intervină și Odenatus, care deja se intitula rege al Palmirei. El cu armata sa s-a apropiat de Emesa, unde erau Balista și Quietus. Armata acestora i-a capturat singură. Pe Quietus l-a executat, iar pe Balista l-au transmis lui Odenatus, care l-a executat acesta. Răzmerința din Est s-a terminat într-un fel și acolo a rămas Odenatus, despre care și el și Galienus ziceau că el acționează numele imperatorului, dar în realitate ei nu prea aveau treabă unul cu altul. După aceasta, situația s-a stabilizat relativ și din Imperiul Roman au rămas aceste trei entități. Fragmentul Imperiului, propriu zis, condus de Galienus, cu Italia, Grecia, provinciile Dunărene și Nordul Africii, cu atât de importantul Egipt. Imperiul Galic, cu Galia, Spania și Britania, sub conducerea lui Postumus, și Imperiul Palmiran, care controla toată partea estică, sub conducerea lui Odenatus. Imperiul Galic era în toate privințele sale o imitare a structurii Imperiului Roman, cu senat, consul aleși anual și gardă pretoriană. Estul se mișca rapid spre o structură autocratică tradițională din Est, însă Odenatus menținea toate aparențele supunerii imperatorului și a funcțiilor imperiale. Eu nu voi vorbi foarte mult despre partea imperiului condusă acum din Palmira. Este un fragment fascinant din istoria Romei și persoanele implicate sunt excepționale și evenimentele palpitante, dar dacă vrem să ajungem la apariția Moldovei sau chiar și la Ștefan cel Mare, uneori trebuie să lase istorii palpitante, dar colaterale, și persoane excepționale, dar puțin relevante nouă, la o parte. Însă vă încurajez să citiți sau să ascultați despre Odenatus și Zenobia, soția sa, singur. Informații sunt destule. Pe scurt,
În 262, Odenatus a continuat campaniile contra persanilor, probabil cu încurajare și suportul lui Gallienus. Astfel, legiunile romane din Est erau la fel incluse în armata sa. El s-a îndreptat în Mesopotamia, eliberat orașele Edessa și Care. Nisibis, populația care se dovedi că susține persanii, a fost predat și macelărit. La fel a fost și cu orașul Nehardea. Apropo, acest era un oraș evreiesc cu evrei babilonieni. Dacă țineți minte din episodul 31, după înfrângerea iudeilor de către babilonieni, ei au fost strămutați forțat pe pământurile Babilonului. Ulterior, o parte dintre ei au revenit să-și refacă orașul și națiunea, dar o parte semnificativă au rămas în mai multe locuri în Mesopotamia, păstrându-și religia și cultura. Și după repetate războaie evreiești și după împrăștierea finală a evreilor de către Hadrian, episoadele 35, 36 și 41, ei au plecat nu doar în diaspora din Imperiu, dar și în Est, în Mesopotamia. Componenta evrească în această parte a Asiei se va menține și va fi importantă de-a lungul la cea mai mare parte a istoriei, până relativ nu de mult. Odenatus a ajuns până la capitala persanilor, Ctesifon, o asedie, dar nereușit, și a revenit în 263 înapoi în Palmira, încărcat cu pradă bogată și mulți prizonieri. Această campanie s-a restabilit controlul asupra teritoriilor romane în Est, în Mesopotamia și Ostroiene. Deși unele orașe militare, cum ar fi Dura Europos, nu au mai fost reconstruite. Odenatus a trimis prizonieri în Roma și cu această ocazie și desigur bine meritat, Gallienus și-a asumat titlul de Persicus Maximus și a organizat un triumf în Roma în 263. Deși, cred, îl poate fi înțeles, Imperiul avea nevoie de noutăți frumoase. Și Odenatus a sărbat aceste victorii mărețe prin încoronarea sa și preluarea titlului de rege al regilor Estului, încoronându-l și pe fiul său. El continua să-și mențină centrul puterii și a intereselor în Palmira, dar administra tot Estul. El nu interfera cu numirea oficialilor locali de către imperator, însă dacă cineva dintre ei se opunea, era pur și simplu eliminat și imperatorul urma să numească pe altcineva în funcție eliberată. În 266 el a început o a doua campanie contra persanilor, mergând direct spre capitala lor și asediindu-o. Dar exact în acest an a avut loc mare invazia goților cu flota cea uriașă de care vă povesteam. De aceea el a fost nevoit să abandoneze asediul și să se îndrepte grăbit spre nord. Se zice că el a ajuns aici prea târziu, după ce deja invadatorii, goți și heruli, probabil, au predat deja Bitinia și Pontusul și au plecat cu prada lor. Și la scurt timp după aceasta, Odenatus, regele regilor din Est, împreună cu fiul său, au fost asasinați. Versiuni sunt mai multe, diferite surse ne spun chestii diferite, istoricii oscilează între niște tensiuni de familie, se zice că fusese ucis de un nepot de-al său, sau un complot al forțelor pro-romane, îngrijorate de turnura autocrată și separatistă pe care o luase politica locală. Au urmat o scurtă perioadă de tulburări, se zice că nepotul care lucisese, dacă lucisese un nepot, preluase puterea, dar a fost destul de repede asasinat de militari. Rege a fost declarat un alt fiu al lui Odenatus, care avea 10 ani. Iar regenta sa a devenit soția, deja vădva regelui regelor, Zenobia, care avea 27 de ani și care va rămâne în istorie drept o persoană la fel de excepțională ca soțul său. Între timp în vest își continua existența Imperiului Galic. Prin 263-265, Gallienus a încercat să recapete controlul asupra acestor teritorii. A avut un mic război cu Postumus, dar războiul nu a fost un mare succes.
Puterea centrală a recapătat unele teritorii în Raeția, în actuala Elveția, dar Postumus a reușit să scape. Se zice că aceasta s-a petrecut din cauza neatenției, poate intenționate, a lui Aureolus, conducătorul armatei cavaleriești. Se zice că după aceasta el, Aureolus, a fost scos din funcție și scăzut în grad. După aceasta, de campania contra lui Postumus, se ocupă Galienus în persoană. El cu armatele sale a traversat Alpii, a câștigat o bătălie și când Postumus s-a retras într-un oraș, despre care noi nu știm exact care anume, imperatorul îl asedie. În timpul asediului, Galienus personal a fost rănit și asediul a fost ridicat, aceasta fiind ultima încercare a sa de a recupera Imperiul Galic. Și în sfârșit ajungem la marea invazie a goților, despre care povesteam încă în episodul precedent. Sursele despre această invazie, ca și restul surselor despre perioadă, sunt puține contradictorii, confuze și inspiră puțină încredere. Noua istorie a lui Zosimus din secolele 5-6, extrasele cronografice a lui Georgios Sinchelos din secolul 9, epitomele lui Zonaras din secolele 10-11 și, desigur, istoria Augusta. Toate se bazează pe scrierile lui Dexippus, care a participat personal la evenimentele descrise. Însă fie cartea sa era confuzie, fie cei care l-au citit, fie care îl citise în felul său, dar este foarte greu de făcut o istorie coerentă din aceste narațiuni. Nu este clar dacă invaziile au fost una sau două, nu este clar dacă cu ele a luptat Galienus sau Claudius, nu este prea clar ce popoare și triburi au participat la invazie, de unde ei au mers și unde au ajuns. Confuzia este agravată de propaganda din timpul dinastiei lui Constantin, care îl consideră pe Claudius drept un strămoș al lor și, respectiv, îl reprezentau în cele mai negre culori pe Galienus. Istoricii de azi înclină să creadă că invazia a fost două, voi merge pe această interpretare a evenimentelor. Mai menționasem o invazie maritimă anterioară, care a avut loc între 253 și 256. Ea era atribuită baranoilor sau baradoilor, numele cărora apare prima oară în sursă și idei nu avem cui trebuie atribuit. Ar putea fi și denumirea generică care se referea la popoarele din nord. Raidurile au fost în câteva valuri pe parcursul câtorva ani, goții participând cel puțin la al treilea val de atacuri. Primele atacuri au fost axate pe locații de pe litoral, dar cu timpul raidurile au început să pătrundă tot mai adânc în teritoriul Imperiului, în Pontus și Bitinia, ajungând în centre culturale și administrative ale regiunii, inclusiv Nicomedia. Episcopul din Neocesarea din Pontus, Gregorie, în corespondența sa cu alți capi ai bisericii, ridică un șir de întrebări legate de consecințele acestei invazii. Pot oare creștinii buni să continue să participe la rugăciuni împreună cu femeile care au fost violate de barbari? Urmează cei care au folosit invazia drept acoperire pentru a-și preda vecinii să fie excomunicați? Dar acei care pur și simplu au luat din bunurile acelor dispăruți ca urmare a raidurilor? Acei care au capturat prizonierii fugari de la barbari și au pus la lucru drept sclavi? Sau, și mai rău, acei care s-au alăturat baradoilor și goților, uitând că ei sunt locuitori ai Pontusului și creștini? Apropo, unele din aceste întrebări cumva arată starea generală a societății timpului și haosul general care domnea în Imperiul și loialitatea, lipsa de loialitatea locuitorilor săi față de Imperiu. Dar marea invazie a avut loc cu 10 ani mai târziu, în anul 267, Hirulii, îmbarcați pe 500 de nave, au prădat litoralul sudic al Mării Negre și chiar au încercat să cucerească orașul Cuzicos și Bizanțul. Anume din cauza acestei invazii, Odenatus a fost nevoit să ridice asediul capitanei persanilor și să grăbească în ajutorul teritoriilor răvășite. Flota Hirulilor a fost învinsă într-o bătălie navală de romani, dar ei au reușit să scape de navele romane și să intre în Marea Egee.
Aici au predat insulele Lemnos și Skyros, apoi o atacat Grecia continentală. Au fost predate orașele Atena, Corint, Argos și Sparta. Miliția ateniană, sub conducerea lui Dexippus, istoricul despre care povesteam, a reușit să-i alunge spre nord. Aici barbarii au fost interceptați de legiunile romane, sub conducerea lui Gallienus. Undeva între Macedonia și Tracia a avut loc o bătălie în care romanii au învins barbarii. Liderul Herulilor, Naulobatus, a încheiat un acord de pace cu Gallienus, el fiind distins de romani cu titluri. Apropo, de acest episod este legată și o renumită istorie, când prădau Atena, ostașii goți se pregăteau să ardă și biblioteca bogată a orașului. Conducătorul lor, văzând aceasta, i-a oprit și le-a spus că, decât să încurajeze să devină iar luptătorii de temut care au fost odată, mai bine să lasă grecilor cărțile lor și ei să fie și în continuare preocupați doar de ele. Dar noi știm deja cum stăteau lucrurile în Imperiu. Când imperatorul pleca undeva să se ocupe acolo de vreo problemă, în lipsa lui se găsea numai decât cineva care se vedea mai imperator ca el. În acest caz, aceasta a făcut Aureolus, fostul conducător al armatei cavaleriești. El era în Mediolanum, a ridicat o revoltă contra imperatorului și a declarat că aderă la Postumus. De aici și se trag bănuielile că în războiul precedent cu Postumus, când Aureolus conducea armata, imperatorul Galic a reușit să scape de capturare nu prin întâmplare. Gallienus a venit cu toată viteza, a înfrânt armata înșghebată de Aureolus într-o bătălie, însă impostorul a refuzat să accepte înfrângerea și s-a retras după zidurile orașului. Gallienus a asediat Mediolanusul. Dar se pare în conducerea armatei Imperiului deja se crease percepția că Gallienus nu este potrivit pentru funcția de imperator și e timpul el să plece. Și până la Dioclețian, postul de imperator prevedea doar o singură modalitate de a pleca pe cineva. Câțiva ofițeri au complotat și au organizat asasinarea imperatorului. Cineva i-a spus că Aureolus se retrage în grabă din Mediolanum și el a fugit din cortul său să dea indicații armate să-l urmărească pe impostor, fără a fi însoțit ca de obicei de paza sa de corp. Știrea era o minciună, la ieșirea din tabără el a fost atacat și ucis. Gallienus avea 50 de ani și a condus Imperiul timp de 15 ani și încă ce ani. Da, Imperiul s-a dezintegrat și el nu a reușit să-l unească înapoi. Și succesul de mai târziu al lui Aurelian arată că aceasta era posibil de făcut. Dar în același timp el și-a petrecut mai tot timpul în războaie, apărând frontieră după frontieră și stingând rebeliune după rebeliune. El a făcut câteva schimbări importante care vor rămâne după el și vor influența puternic Imperiului. A fost creată acea separare între armatele de frontieră, limitanee, care erau staționate în provinciile de la granițele Imperiului, și comitatensis, armatele mobile staționate în interior, trimise oriunde era nevoie. După ce alemanii atacaseră Italia și Senatul Romei a reușit să mobilizeze o miliție și să înfrângă invadatorii, Gallienus a fost deranjat de această manifestare de inițiativă din partea Senatului. După gustul lui, mai bine Roma să fie prădată decât să mai apară un nucleu de putere în Imperiul și așa fragmentat. Și mai ales ce nucleu? Senatul? Senatul. La ce mai conta senatul celă? Așa că după acest incident, Gallienus a decretat că persoanele cu rang senatorial nu mai pot deține funcții militare, de niciun fel. Acest decret a distrus complet instituția de cursus honorum, acel filtru și școala vieții care asigura trierea nobililor și acumularea de experiență de către ei pe măsură ce avansau în funcție, până ajungeau la nivelul de consul. Acum, clasa patricială a fost separată complet de rolurile militare și
anume din armata, în perioada ce venea puterea în stat. Senatul a continuat să existe și să funcționeze, dar a devenit complet irrelevant. Despre Galienus ca persoană nu știm multe. Istoricii din perioada familiei lui Constantin s-au străduit să-l picteze în niște culori mai urâte, istoria Augusta arătându-l drept amator al luxului care își presăra părul cu pulbere de aur și care purta haine femeiești și mergea ca o femeie. Probabil acesta era echivalentul antic al contemporanului Toronci ca o fată. Însă nu putem ști cât din aceste descrieri este adevăr. El nu a fost un imperator strălucit. Probabil ar fi fost mulți alții care s-ar fi descurcat mult mai bine decât el, dar el nici nu a fost un monstru, cum a fost mulți alții până la el. Și a făcut ce a putut el mai bine reușind în circumstanțele în care era. Știți, din perspectivă istorică, aceasta nu este cea mai rea elogie pe care o poate câștiga un conducător de țară. După moartea sa, ofițerii care l-au asasinat l-au numit imperator pe Claudius. Am mai spus, sursele apoi vor atribui o legătură de familie între Claudius și tatălui Constantin cel Mare. De aceea încercau să arate această numire a sa într-o lumină cât mai bună posibil. Se zice că el nu a participat deloc la complotul de asasinare a lui Galienus și alegerea lui s-a făcut fiindcă el pur și simplu era cel mai bun candidat posibil. Se zice că Galienus, după ce a fost rănit pe patul său de moarte, a spus că vrea să-l eleveze anume pe Claudius la tron după sine. Dar nu știm nimic despre veridicitatea acestor versiuni și chiar este foarte probabil că ele nu sunt veridice. În fine, Claudius era un general roman destul de talentat, originar din Iliria sau Moesia. După demiterea lui Aureolus, el a fost făcut conducătorul armatei cavaleriești. Apropo, dacă Aureolus, care era asediat în Mediolanum, spera că moartea lui Galienus o să-l salveze de consecințele trădării lui, el greșea amarnic. El s-a predat noului imperator, dar a fost asasinat de garda pretoriană înainte ca imperatorul să decide soarta sa. Claudius, al doilea, țineți minte, noi am mai avut un Claudius imediat după Caligula, avea de înfruntat două mari primejdi pentru imperiu. Folosindu-se de haosul cauzat de schimbarea puterii și lupta romanilor cu romanii, triburile alemanilor au străpuns iar apărarea frontierilor și au trecut Alpii. Claudius s-a întâmpinat cu legiunile pe malurile lacului Garda, pe care atunci romanii îl numeau Benacus, și a câștigat o victorie decisivă. Dar a doua primejdie, mult mai gravă, era flota cea uriașă a goților din limanul Nistrului, despre care povesteam încă în episodul precedent. Zosimus ne spune că era compusă din 26.000 de nave, care purtau 325.000 de luptători. Acum, aceasta este considerată o exagerare foarte mare, însă cel puțin ne dă idee despre gravitatea pericolului. Suportul logistic, să spun, navele, era oferite de hiruli, probabil. Armata era compusă, tot probabil, din goți greutunci, hervingi, gepizi și peucini. Gepizii. Ei sunt încă un trib germane care au migrat în direcția noastră. Iordanis ne spune că ei au început migrarea din Scandinavia împreună cu goții și vandalii, fiind în a treia navă cea mai lentă. Ca limbă și cultură, gepizii erau probabil foarte apropiați goților. Ei tot au avansat spre sud de pe litoralul Mării Baltice, unde s-au oprit inițial. Arealul lor era mai la vest de goți, undeva la gurile Nistrului și Atisei. În jurul anilor 300-350 ei vor avansa în bazinul Carpaților și în Panonia până la Dunăre. Mai târziu ei vor fi supuși hunilor, iar după ce se vor elibera, vor crea un regat în această regiune. Astfel, în Transilvania, gepizii vor fi o prezență și o putere foarte importantă până prin 567, când vor fi învinși de avari. Voi mai povesti despre ei pe parcurs.
Cât despre Peucini, în surse ei sunt menționați în perioadele anterioare ca fiind locuitori ai insulei Peuce de la gurile Dunării. Se presupune că atunci configurația brațelor Dunării era complet diferită și ele formau o insulă mare, cam de mărimea Rodosului, pe care s-a așezat cu traiul un neam de bastarnelor. Uriașa flotă a pornit spre sud, de-a lungul litoralului. După o furtună, o parte din forțele lor au ajuns pe litoral, în regiunea Tomisului și a Marcianopolisului, Constanța și Devnea. Aceea ce probabil a bucurat nespus pe locuitorii Moisei de jos. Cea mai mare parte a flotei a ajuns în Bosfor, unde a atacat orașele Bizanț și Crisopolis, care se află pe partea opusă a strâmtorii. Oricum, herulii nu erau niște marinari foarte experimentați și la sigur nu cunoșteau harta curenților puternici din Marea Marmară, așa că încă o parte din flota lor a fost pierdută acolo. Invadătorii au avansat în Marea Egee și au prădat insulele întâlnite în cale, ajungând până la Creta și Rodos. Cea mai mare parte a armatei goților a debarcat pe litoral și au sediat orașele Tesalonica și Casandreia. Ei pregăteau mașinile de asediu pentru cucerirea orașelor, dar aici a venit noutatea că Claudius vine, grăbit, în ajutorul orașelor asediate. Goții au pornit spre nord, retăgându-se în Balcani și prădând orașele din calea lor. Claudius a reușit să ajungă lângă Naissus, actualul Niș din Serbia. Bătălia ce a urmat a fost extrem de violentă, cu pierderi majore din ambele părți. Până la urmă, romanii au simulat o retragere grăbită, goții s-au repezit după ei și au fost atacați de cavaleria romană, care era condusă de un oarecare Aurelian. Circa 50.000 de goți au fost uciși sau capturați în această bătălie. Oricum, goții care au reușit să scape erau încă foarte mulți. Armata romană le călca pe urme, ei tot încercau să se rupă de urmăritori, apărându-se de atacurile romane în spatele fortificațiilor ad hoc, făcute din carele lor aranjate unul lângă altul. Mulți dintre ei și animalele lor de tracțiune au murit de foame. În Balcani a mai avut loc o bătălie cu pierderi mari de ambele părți, dar fără un câștigător univoc. Epidemia, probabil plaga cipriană, le rărea rândurile, romanii tot nu îi lăsau în pace, și până la urmă armata rămasă a goților s-a predat. Unii dintre luptători au fost înrolați în legiunile romane, unii au fost așezați drept coloni pe pământurile care aveau nevoie de lucrători. Așa s-a terminat marea invazie a goților din anii 268-270. Iar imperatorul a luat titlul de Goticus Maximus și mai este cunoscut în istorie drept Claudius Goticus. Și tot în 270 Claudius s-a îmbolnăvit și el de plaga cipriană, probabil, și a murit. Domnia sa a fost scurtă, doar de 3 ani. El pare să fi fost un imperator bunicel pe parcursul acestor ani, dar mai mult decât atât nu prea putem spune despre el. Apropo, oștile sale au mai dus niște lupte cu Imperiul Galic, recucerind niște orașe în sudul Galiei și recăpătând controlul asupra Spaniei. Și se pare că anume pe timpul lui a devenit martir preotul creștin din Italia pe nume Valentin, care oficia căsătorie în ritul creștin, în pofida ordinului imperatorului. Faptă pentru care, pe 14 februarie 269, el a fost ucis, devenind astfel Sfântul Valentin, despre care noi toți știm. De altfel, nu se știe despre careva prigoniri masive ale creștinilor în timpul lui Claudius. Să recapitulăm puțin. În est, Odenatus a murit în 267, locul lui ocupându-l soția sa, Zenobia. Claudius a murit în 270. Și Postumus în 269. Unul dintre ofițerii săi, șeful garnizoanei din Mainz, s-a autoproclamat imperator. Postumus a venit cu oșile sale și l-a învins într-o bătălie scurtă. Și toți s-au bucurat. Doar că oștile sale vreau să prade orașul. Postumus, ca un imperator bun, nu intenționa să distrugă unul din principalele sale centre urbane
și a interzis soldaților săi să o facă. Aceasta i-a supărat, ei l-au ucis. După puțin haos, la putere a venit unul dintre ofițerii săi, care tot a fost ucis peste câteva zile. Puterea a cumpărat-o, în cel mai direct sens, un oarecare Victorianus, care era dintr-o familie extrem de bogată și lui, probabil, unica ce nu mai ajungea în viață era titlul de imperator. Așa, în toate trei părți ale Imperiului, cam în aceeași perioadă, s-au schimbat conducătorii. Criza secolului III a intrat în faza sa finală. După moartea lui Claudius al II-lea, Goticus Maximus, puterea a trecut pe scurt timp la fratele său, Quintilius, care a fost imperator doar 77 zile, chiar 70 zile în unele surse. Nu știm motivul morții sale, probabil era de boală obișnuită a imperatorilor din secolul celălalt, un cuțit în spate de la cineva din propria gardă. Dar iată, după el, la putere a venit Aurelian. Noi știm foarte puțin despre originea și tinerețea sa. El era născut undeva pe Dunăre, în locul viitoarelor provincii Dacia Ripensis sau Dacia Mediteranee, probabil în anul 215. Tatăl său era un colon simplu, mama sa se zice că era preotesa cultului soarelui, pe care Aurelian l-a promovat toată viața sa. Țineți minte, Sol Invictus. Prin 230 s-a înrulat în legiune, ceea ce probabil era cea mai simplă cale spre ascensiune pentru un băiat dintr-o familie simplă de pe Dunăre. În perioada aceea era cea mai mare concentrare armatelor romane, 12 legiuni, și provinciile dunărene erau principalul teren pentru recrutarea legionarilor. Anume de aceasta, în ultimul timp, menționez așa des, drept originea diversilor imperatori, pretendenți și generali, anume aceste provincii. Apropo, istoricii au și o listă aparte pentru ei, îi numesc imperatorii lirici. Lista a fost deschisă de Decius, iar după schimbarea făcută de Galienus, care a detașat funcțiile militare de originea senatorială, aceasta va deveni ceva foarte răspândit. Păi iată, Claudius al II-lea și Aurelian sunt atribuiți la acești imperatori lirici. El a ajuns în armata cavalerească și, după ascensiunea lui Claudius, a fost numit el conducător al cavaleriei. Cum glumea Mike Duncan, i-au fost înmânate, în sensul direct al cuvântului, hățurile conducerii. Despre participarea lui la complotul contra lui Galienu se discută mult. Consensul este că el cel puțin știa despre complot. Și el a participat drept ofițer superior și extrem de talentat în toate campaniile militare ale timpului, și contra alemanilor, și contra goților, și contra Imperiului Galilor. În bătălie cu goții de la Nisus, anume ambuscada organizată de cavalerie sa, hotărât soarta luptei. Tot el a condus urmărirea prin Macedonia și Tracia armatei goților, hărțuind-o permanent și fără a-i da vreun regaz, până a dezorganizat-o și demoralizat-o complet. Știți istoria. Porecla lui Aurelian era mâna pe mânerul spadei sau spada în mână. El era dur, sever, disciplinat și concentrat pe ce făcea. Reșind din tipul său, ostașii ar fi trebuit să-l urască și așa și-ar fi fost dacă el nu era extrem de talentat și se pare aproape de nebiruit pe câmpul de luptă. El era persoana numărul 2 în Imperiu pe timpul lui Claudius și a fost doar naturală elevarea lui la putere. Eu, nu odată de-a lungul podcastului, am spus că o parte esențială a succesului unui conducător este aceea cât timp el are la dispoziție pentru a se realiza ca conducător. Păi iată, Aurelian ar fi devenit cel mai probabil unul dintre imperatorii străluciți ai Imperiului, în primele locuri în topurile cu cei mai buni imperatori, dacă domnia lui nu ar fi durat doar 5 ani. Fiindcă în doar 5 ani cât el a avut la dispoziție, el a reușit lucruri excepționale. După campania contra goților, Aurelian tocmai se pregătea de o campanie contra vandalilor. Am mai povestit despre vandali, la fel ca și gepizii, verișoarei goților, cu care, se zice, au început migrația împreună.
Anterior, ei nu prea au fost în contact cu frontierele romane, dar acum au ajuns pe cursul mijlociu al Dunării și au început niște raiduri pe teritoriul Imperiului. Romanii se pregăteau să înfrunte încă o națiune de barbari de după frontiere, și aceea că numele lor de vandali a devenit eponim, s-a transformat de nume propriu în nume comun, ne arată că, da, romanii îi vor ține minte pe vandali, ce drept mai târziu. Anume, în timpul pregătirii pentru această campanie, Claudius al II-lea a murit. Legiunile l-au aclamat pe Aurelian drept imperator, fără mari amânări sau dubii. Senatul în Roma a decis să-l susțină pe fratele lui Claudius, dar în câteva zile și-a înțeles greșeala. Mai ales că deja, după cum povesteam, senatul își pierduse cam orice relevanță militară. Când legiunile de pe Dunăre au pornit spre Roma, Quintilius, fratele, a avut accidentul cel nefericit și Aurelian a rămas unicul imperator. Vandalii, care au văzut plecarea legiunilor drept o invitație, au trecut frontierele Imperiului și au pornit spre sud. Dar Aurelian, imediat cum a aflat că neclaritatea cu elevarea lui s-a rezolvat, a întors legiunile înapoi. Strategia pe care l-a implementat-o cu vandalii a fost următoarea. Tot ce puteau mânca oamenii sau caii era strâns din calea vandalilor în orașe și cetăți, lăsând invadătorii flămânzi. Așa că propriu zisa bătălie cu ei a fost destul de simplă, vandalii supraviețuitori fiind înrolați pe loc în armata romană. După aceasta, el iar a revenit repejor în Italia, unde iutungii deja traversau râul Po, prădând din mers orașele din calea lor. În prezent îi ocupa orașul Placentia. Legiunile obosite a lui Aurelian au făcut tabără nu departe de oraș, pregătindu-se să ridice obișnuitul lor fort de noapte. Dar s-a dovedit că germanii știau de apropiere legiunilor, îi așteptau și au pregătit o ambuscadă în pădurea alăturată. Când legiunile se pregăteau de înnoptat, germanii au atacat, i-au bătut și au pus pe fugă, destul de umilitor, pe romani. Aurelian apoi cu greu a reușit să oprească din fugă și să-și adune iar legiunile. Noutatea despre această înfrângere, după care iutungii au pornit direct spre Roma, a creat panică în oraș. Însă Aurelian a reușit să ajungă barbarii la Fano și le-a dat o bătălie. Aurelian a manevrat astfel încât germanii aveau în spate un râu și când legiunile au început să-i preseze, rândurile din spate au început pur și simplu să cadă în râu necându-se. Victoria a fost totală și Aurelian a luat titlul de Germanicus Maximus. Când el cu legiunile a venit în Roma să serbeze un mic triumf, se dovedi că orașul era cuprins de o răzmeriță. Unul dintre motive era spiritura pe care o avură orășenii din cauza avansării iutungilor. Un alt motiv era încetarea livrării de grâne din Egipt, ajungem acuși la el. Dar principalul motiv era altul. Eu povesteam de-a lungul epizodelor despre fenomenul scăderii ponderii argintului în dinarii romani. Aceasta era, de regulă, o decizie asumată a imperatorilor și consilierilor lor pe finanțe, pentru a mai alimenta vestirea statului. Și istoricii folosesc componența argintului în monede drept un indicator al bunăstării finanțelor imperiului în diferite perioade. Însă scăderea componenței argintului în monede mai avea și o altă explicație paralelă – corupția. Lucrătorii monetăriilor, șefilor, funcționarii care supravegheau șefii și funcționarea monetăriilor și senatorii patronilor, toți furau din argintul destinat producerii monedelor și îl înlocuiau cu cupru, plumb și cositor, scăzând și mai mult componența argintului în dinari. Astfel, devalorizarea în argint a banilor se poate explica nu doar prin situația economică dificilă, dar și prin corupție extrem de înaltă. Dacă pe timpurile lui Marc Aureliu ponderea argintului era de 83,5%, ulterior mai mulți imperatori au redus, iar și iar, cota argintului, până la 48% în anii 240. Dar de atunci, până la Aurelian, noi nu știm despre niște decizii de devalorizare a monedei, dar ponderea argintului a ajuns la, atenție, 5% din componența unui denar.
Așa se furau miliardele în Roma. Aurelian a promis că va înceta această practică și, știindu-i natura severă și justă, nimeni nu avea dubii că așa se va întâmpla. De aceea, lucrătorii monetărilor din Roma și toți cei implicați au început să organizeze un fel de proteste contra lui Aurelian. Nu cred că ei spuneau direct că nu vor să fie pedepsiți pentru că au furat. Mai degrabă se foloseau de nemulțumirea generală a orășenilor de la încetarea distribuirii pâinii gratuite. Mai plăteau niște proteste de stradă, tot din banii furați. Mai strâneau un zvon, două, și brusc se dovedi că toată Roma era sculată contra lui Aurelian, care de altfel era cel mai bun lucru care se întâmplase Imperiului în ultimii 30 de ani. Așa cum cohortele urbane nu se puteau isprăvi cu situația din oraș și dezordinele s-au transformat în lupte de stradă, Aurelian a fost nevoit să introducă în Roma legiunile sale. Fiind imperator autocrat, el nu avea nevoie pentru aceasta de decizie vreunui comitet pentru situații excepționale sau ceva de acest gen. După câteva zile de lupte între orășeni și armată, cu pierderi de ambele părți, cetățenii răsculați au fost băgați în casele lor și ordinea în oraș a fost restabilită. Aurelian a început să clarifice corupția de la monetărie, a executat pe toți acei implicați, începând de la lucrătorii de rând, șefilor, funcționari responsabili și senatorii care patronau tot asta. Și apoi el pur și simplu a închis monetăria din Roma, fiindcă pericolul de corupție acolo era prea mare. Acum banii veneau de la alte monetării ale Imperiului. Iar Roma a mai pierdut unul din elementele relevanței sale, devenind și mai puțin importantă pentru funcționarea Imperiului. După invazia iutungilor, Aurelian a ordonat construirea în jurul Romei a unui sistem de fortificații, supranumite zidurile lui Aurelian. Ele erau înalte de 8 metri și late de 3,5, aveau lungime de 19 km și aveau câte un turn la fiecare 30 de metri. Aceste ziduri există și pot fi văzute și azi, după 1700 de ani. Roma, care pe timpul la Pax Romana se mândrea cu aceea că nu avea nevoie de fortificații, a fost transformată în oraș-cetate. Și în condițiile noi, această schimbare a paradigmei era îndreptățită și corectă. Pax Romana s-a terminat de mult. Apoi Aurelian s-a ocupat de goți, care continuau atacurile pe Dunărea de Jos. Romanii erau încă speriați după ureașa invazie de acum 2 ani și au decis să le reamintească goților de ce mai înainte vecinii Imperiului se temeau să-l atace. A urmat o campanie în afara frontierelor Imperiului, încununată cu o bătălie cu armata goților. În bătălie aceea a fost ucis conducătorul goților Tervingi, cum îl numesc sursele Canabaudes. Nu știm detalii despre el, unii istorici îl identifică cu Cniva, care a fost în fruntea goților în primul război cu romanii, unii cu fiul acestuia. Majoritatea recunosc că știm prea puține pentru a-l identifica cu cineva. Aurelian a primit titlul de Goticus Maximus. Aurelian a primit titlul de Goticus Maximus. Știm de un secol goții nu au mai atacat Imperiul. În Est, conducătoarea Palmirei, Zenobia, se prezentă drept o regină talentată și o conducătoare abilă. Spun regină, fiindcă legătura dinastiei din Palmira cu Roma devenea tot mai formală și mai puțin relevantă. Poate între Galienus și Odenatus exista o înțelegere de delegare a puterii și reprezentare, dar acești oameni nu mai erau de mult. Și învidul de putere cauzat de lipsa forțelor romane în regiune și datorită slăbiciunii romanilor, poziția Zenobiei și a regatului din Palmira părea tot mai bună. Atât de bună încât la auzul noutăților despre moartea lui Claudius al II-lea, Zenobia nu a rezistat și a ocupat Egiptul, alungând garnizoana romană din Alexandria și instalând acolo oștile sale. Aceasta și-a cauzat perturbările în distribuirea gratuită a pâinii în Roma, despre care vorbeam mai sus.
Plus, această nouă Cleopatra a reușit, folosind doar diplomație și persoasiune, să convingă pe conducătorii Siriei și Anatoliei să recunoască la fel Palmira drept capitală a lor. Ea și-a mutat reședința în Antioh, conducând de acolo noile sale domenii. Așa că Aurelian, după campania sa din anul 271 în Balcani contra goților, a mers mai departe, spre est, și a trecut în Asia. El a decis să readucă provinciile estice sub control direct al Romei. El a început să avanseze prin Anatolia, oraș după oraș, deschizându-și porțile în fața armatei sale. Chiar și orașul Tiana, care i s-a opus inițial, nu a fost prădat și locuitorii săi au fost amnistiați. După aceasta, deja și restul orașelor, care fuseseră prea loiale Palmirei, au început fără grijă să treacă de partea lui Aurelian. Plus, el dorea să reunească Imperiul, nu să-i distrugă jumătatea estică. Nu departe de Antioh, romanii au fost întâlniți de armata Palmirei, în componențe care intrau și catafracții, călăreți îmbrăcați în zale, ei și caii lor, forță de șoc a armatelor estice. Aurelian înțelegea puterea și importanța lor și a pregătit un plan special pentru ei. Cavaleria s-a atacat catafracții și apoi au simulat o panică bine regizată și au început să fugă. Catafracții i-au urmat triumfători. După ce s-au retras bineșor și au obosit pe cavalerie în armuri, călăreții romani, la fel de sincronizați, s-au întors înapoi și au atacat urmăritorii lor, care au fost luați prin surprindere și erau complet dezorganizați. Cavaleria de elită a palmirienilor a fost distrusă complet și Zenobia imediat a înțeles că acesta este sfârșitul luptei. Infanteria lor nu se putea compara cu legionarii romani. Armata lor s-a retras în Emesa, locul unde 12 ani în urmă imperatorul Valerian a fost capturat de persani. Acolo a avut loc o nouă bătălie, rezultate care mult timp a fost neclar, dar până la urmă disciplina de fier a legionarilor romani a prevalat, palmirienii au rupt rândurile în încercarea de a presa un avantaj local al lor și romanii s-au folosit de aceasta, au ocolit din flancuri, au încercuit și au distrus armata Zenobiei. Regina cu fiul și generalii săi s-au retras în Palmira, pe care Aurelian a asediat-o. Ea a decis să ceară ajutor de la mari dușmani ai Romei, de la persani. Apropo, cred că Șapur nu ar fi pierdut ocazia să mai șteargă odată nasul romanilor, chiar dacă ultimul deceniu anume Palmira a fost principalul lui inamic în regiune. Însă Șapur era pe moarte, iar urmașii săi tocmai se ucideau între ei, împărțind viitoarea putere. Dar Zenobia oricum a decis să-și încerce soarta, să plece personal la curtea persană. Aurelian afla despre aceasta și a capturat-o pe drum. Nu a ucis-o, ci a păstrat-o prizonieră pentru viitorul triumf din Roma. Orașul Palmira a deschis porțile. Aurelian a amnistiat cetățenii lor, dar le-a permis ostașilor săi să prade puțin orașul, organizat și reținut. Și, desigur, liderii orașului afiliat Zenobiei au fost executați. Și, paralel, o flotă romană a eliberat Alexandria. Recucerirea estului s-a sfârșit. Cei drept, anul următor, fracțiunea rebelă din Palmira a început să pregătească o răscoală. Imperatorul a aflat, a revenit aici cu legiunile sale, a capturat orașul și a ordonat el să fie distrus. Au rămas doar templele și lăcașurile de cult, care așa stăteau până la Isis, în mijlocul pustiului. Traseile comerciale au fost reorientate spre alte oaze și așa s-a terminat istoria orașului Palmira. Aurelian nu intenționa să mai revină a treia oară încoace. La fel, alexandrienii se alăturară palmirienilor în această încercare de răscoală, dar în cazul lor Aurelian a permis armatei sale să prade orașul. Una din versiunile, când anume a fost arsă biblioteca din Alexandria, se referă anume la acest episod. În 273 el a revenit în Roma, unde s-a ocupat de chestii administrative și a pregătit recucerirea Galiei.
Acolo, între timp, Victorinus, acel care lua locul lui Postumus, tot a fost asasinat de un ofițer, la soția căruia el se dădea. În locul lui l-a putea revenit un oarecare Tietricus, care a domnit 3 ani deloc liniștiți. Și aici încă și Aurelian, în 274, a pornit cu legiunile sale să întoarcă pământurile Imperiului. A urmat o bătălie pierdută de Imperiul Galic, iar Tietricus a trecut de partea lui Aurelian încă până la bătălie aceea, sau în timpul ei, nu este clar. Poate el era anume un fel de Dodon sau Ceban sau Tkaciuc, lui al Imperiului sau poate doar oportunist. Oricum ar fi, el și-a continuat apoi liniștit viața în funcții oficiale romane, iar Imperiul Galic și-a încetat existența după 14 ani de independență. Țineți minte, vorbeam în introduceri despre acest episod al istoriei. Aurelian a revenit în Roma, unde a primit suplimentar titlul de Restitutor Orbis, Restauratorul Lumii. În doar 4 ani, el a reparat ceea ce părea deja stricat pe totdeauna. În Roma a avut loc parada triumfală, pe care el o dedica apropo soarelui. Povesteam că el era adeptul cultului soarelui neînvinsului și el a făcut din acest cult unul din culturile oficiale ale Imperiului, fără a nega însă dreptul de a adera la alte religii. Elagabalus, când va promova același cult, însă Aurelian o făcea mult mai puțin intrusiv, și anume aceasta a permis cultului soarelui să pătrundă în viața și obiceiurile romanilor și să ajungă la noi drept o sărbătoare luminoasă oficiată pe 25 decembrie. În 275 a venit știrea despre moartea lui Shapur și Aurelian a decis că acum este momentul potrivit pentru a ataca Persia. El, cu legiunile mobilizate cu această ocazie, a pornit în est, dar nu a ajuns acolo. Unul dintre secretarii săi îl mințise cu ocazie despre niște fleacuri nesemnificative. Dar știind spiritul sever al imperatorului și aceea că el nu tolera minciuni, se temea să fie descoperită minciuna și să fie pedepsit. Așa că el a fabricat un document, o listă cu ofițeri pe care, cică, imperatorul urma să execute. Apoi a arătat lista cei ofițerilor incluși în ea și a lăsat pe ei să se ocupe de restul. Undeva în Tracia, în septembrie sau octombrie anului 275, imperatorul Aurelian, care avea 60 de ani, a fost asasinat în portul său de mai mulți dintre ofițerii săi superiori. Uneori chiar și cele mai strălucite vieți și cariere sunt curmate din cauza la niște prostii și absurdități. Eu chiar cred că dacă ar fi domnit mai mult, el ar fi ajuns undeva în topurile celor mai buni imperatori romani. Și, desigur, în descrierea domniei lui Aurelian am lăsat la urmă un fragment al ei, poate puțin esențial pentru istoria Romei, dar foarte important pentru istoria pământurilor noastre. Retragerea Aureliană. Gibbons, în lucrarea sa epică, Apusul și căderea Imperiului Roman, povestește despre zeul roman Terminus, care era reprezentat sub forma pietrelor de hotar și legenda căruia spunea că, odată plasată undeva piatra de hotar romană, odată extins domeniul zeului Terminus, piatra aceea nu mai putea fi retrasă înapoi. Însă, în anul 271, zeul Terminus a fost nevoit să-și înghită, probabil, mândria. Pentru prima oară, romanii abandonau o provincie a lor, colonizată cu cetățeni romani, cu infrastructură și fortificații. În cadrul campaniei sale contra goților în 271, Aurelian a văzut ceea ce văzuse și Hadrian cu 150 de ani înainte de aceasta, că acest teritoriu este foarte greu de apărat. Dunărea, acea barieră naturală, era în spate și, deși arcul Carpaților oferea oarecare protecție, ea nu era suficientă, după cum arătau clar ultimele decenii. Provinciile din Dacia întindeau și mai mult frontierele ce urmau să fie apărate, cu 1500 km, și creșteau și mai mult efortul necesar pentru protecția Imperiului. Povestisem despre intenția lui Hadrian să optimizeze structura Imperiului și să se retragă din Dacia.
Însă efortul de pe timpul lui 3 ani de a o cuceri fusese foarte mare. Sângele vărsat a fost atât de mult, iar amintirile legionarilor încă atât de proaspete, încât Hadrian a abandonat nu provincia, dar această idee. Plus încă nu tot aurul din Dacia a fost scos, mai rămânea cel din munți neextras încă și era păcat. În timpul lui Hadrian, consolidarea frontierilor era doar o măsură preventivă, perspicace și înțeleaptă, dar nu necesară încă. Însă în prezent, în condițiile asediului permanent sub care se aflau frontierele Imperiului, a penuriei majore de ostași în legiuni, de la fundul prăpastiei care era criza secolului III, consolidarea frontierilor nu mai era un moft, era o necesitate. Și da, aurul care putea fi extras cu utilizarea tehnologiilor timpului a fost extras, ceea ce simplifica decizia de a pleca. Propriu zis despre retragerea romanilor au vorbit 6 autori. Aurelius Victor, care a fost un politician și istoric roman și a publicat De Cesaribus în 361. Eutropius, care a scris Breviarul istoriei romane în jurul anilor 360-370. Festus, în Sumarul realizărilor romanilor, scris în jurul anului 370. Orosius, un istoric creștin din Spania, care a scris 7 cărți de istorie contra păgânilor în 416. Prietenul nostru Iordanes, în altă lucrare a sa, Romania, scrisă în anii 551-552. Și, desigur, istoria Augusta, partea sa dedicată lui Aurelian, care este atribuită lui Flavius Vopiscus, scrisă prin 360-380. Din aceste 6 surse, 5 plasează abandonarea Daciei în epoca lui Gallienus, și anume Aurelius Victor, Orosius, Eutropius, Festus și Iordanes. Dintre aceștia, Aurelius Victor și Orosius susțin doar o retragere în timpul lui Gallienus. Vopsicus, Eutropius, Festus și Iordanes ne spun și despre o retragere în timpul lui Aurelian, despre care ne dau mai multe detalii decât despre părăsirea Daciei pe timpul lui Gallienus. Doar istoria Augusta vorbește despre o singură retragere în timpul lui Aurelian, fără a menționa una precedentă. Și dacă istoriografia altor țări trece peste acest moment ca peste unul secundar, un simptom al stării Imperiului, dar care a avut doar efecte nesemnificative în istoria sa, pentru noi, pentru români, acest episod este unul esențial și existențial. Dacă dumneavoastră vă întrebați ce legătură are asta cu istoria Moldovei, pe iată am ajuns direct la ea. Problema aceasta ține de continuitatea noastră a românilor pe pământurile acestea. Țineți minte, încă în episodul întâi povesteam despre marele probleme sensibile ale istoriografiei românești. Și aceasta este cea mai mare. Cine au fost primii în Transilvania, românii sau maghiarii? Și dacă noi românii suntem urmașii romanilor și dacilor din provincia Dacia, atunci tot e clar și problema continuității nu mai este o problemă. Dacă la plecarea romanilor de aici a plecat și toată populația, sau o parte majoră a populației, atunci apare întrebarea rezonabilă cine totuși noi suntem și de unde ne-am luat. Așa că aceste surse legate de retragerea romanilor au fost cercetate și răscercetate iar și iar, în căutarea unor noi răspunsuri. Întrebările care ne interesează sunt când anume a avut loc părăsirea Daciei, cum a fost ea organizată și, desigur, cea mai importantă, cât de amplă a fost. Dar haideți înainte să avansăm să vă citesc toate aceste fragmente, să știți exact despre ce vorbim și ce ne zic sursele, mai ales că nu ne va lua mult timp. Deci, Aurelius Victor de Cesaribus, când povestește despre pierderile teritoriale suferite de Imperiu pe timpul lui Gallienus, ne spune
Chiar și teritoriile de peste Dunăre, cucerite de Traian, au fost pierdute. Orosius despre timpul lui Galienus. Germanii și-au croit drum prin Alpi, Raeția și întreaga Italie până la Ravenna. Alemanii au trecut prin provinciile Galiei și chiar au trecut în Italia. O invazie a goților a ruinat Grecia, Pontusul și Asia. Dacia de dincolo de Dunăre s-a pierdut pentru totdeauna. Eutropius despre timpurile lui Galienus ne spune următoarele. Dacia, care fusese adăugată Imperiului de partea cealaltă a Dunării, a fost pierdută. Tot el ne spune despre Aurelian. Provincia Dacia, pe care Traian o întemeiase dincolo de Dunăre, a abandonat-o, pierzându-și speranța, după ce întreaga Ilirie și Moesie fuseseră depopulate, neputând spera că o va putea reține. Cetățenii romani, luați din orașele și pământurile Daciei, i-a așezat în interiorul Moesiei, numind aceea Dacie, care acum desparte cele două Moesii, și care este pe dreapta Dunării pe măsură ce curge spre mare, în timp ce anterior Dacia era pe stânga. Festus ne comunică următoarele. Traian a cucerit Dacia sub regele Decebal și a făcut din Dacia, dincolo de Dunăre, pe pământurile Barbariei, o provincie care avea un perimetru de 1000 de mile. Dar ea a fost pierdută sub împăratul Galienus și după ce romanii au fost transferați de acolo de către Aurelian, două daci au fost create în regiunile Moesiei și Dardaniei. Iată ce ne spune Iordanes despre teritoriile cucerite de Traian. Dar Galienus, în timpul domniei sale, le-a pierdut și împăratul Aurelian, rechemând legiunile de acolo, le-a staționat în Moesia și a făcut o parte din aceasta în Dacia Mediteranea, interioară din interiorul pământului, și Dacia Ripensis, de pe malul râului, și a anexat Dardania. Și iată ce scrie în istoria Augusta despre Aurelian. Văzând că Iliricum a fost devastat și Moesia a fost pierdută, a părăsit provincia Dacia Transdanubiană, care fusese stabilită de Traian, luând cu el armata și provincialii, pierzând speranța că ar putea fi păstrată, și pe cei aduși din ea îi așeze în Moesie și a numit această zonă Dacia, care acum împarte cele două Moesii. Aceasta este tot ce poate fi găsit în sursele scrise. Analizele surselor prin minuțiozitatea lor mi-au amintit despre cercetarea Evangheliilor și a legăturilor între ele. Cum se stabilea că Evanghelia lui Marcu a fost scrisă prima și ale lui Luca și Matei au folosit prima Evanghelie drept stabilirea ordinii evenimentelor și de asta primele trei Evanghelii sunt sinoptice, coincidind narațiunea din ele. Păi iată, cele șase izvoare scrise au fost redactate între anii 360-551, deci la un secol de la evenimentul retragerii din Dacia, cel puțin. Dar autorii acestor izvoare s-au bazat pe surse din secolul III, contemporane cu evenimentul. Astfel, Vopsicus menționează pe un Achiolaus, funcționar al împăratului Valerian, care a scris biografia ale împăraților, printre care și cea lui Aurelianus. Apoi, Palfrius Sura a fost biograful lui Galienus și sursă pentru Aurelius Victor. Eutropius s-a inspirat dintr-o serie de biografii imperiale din secolele 2-4, publicată pe la 360, pe care noi nu o cunoaștem, dar existența cărei a fost demonstrată de istoricul german Jedman, fiind cunoscută ca istoria imperială a lui Jedman, abreviată în germană drept EKG, dar nu mă rugați să pronunț denumirea de plină. Achiolus a fost o sursă pentru EKG, care la rândul său a fost sursă pentru Vopsicus și Eutropius. Achiolus a fost o sursă pentru EKG, care la rândul său a fost o sursă pentru Vopsicus și Eutropius. Aceștia au fost surse pentru Symmachus și respectiv Festus, care la rândul lor au fost sursele lui Iordanes. De asemenea, Aurelius Victor a fost sursa lui Eutropius și a lui Orosius. Din câte se pare, au fost două evenimente. Odată pierderea controlului asupra provinciei pe timpul lui Galienus,
ceea ce nici nu trezește mare mirare, ieșind în atacurile permanente ale carpilor și goților și din situația generală din Imperiu. Aurelian, în campania sa din 271, a recuperat aceste teritorii și apoi a decis să le părăsească deja oficial și la inițiativa sa, în condițiile sale, nu forțat. Așa un fel roman de a-și salva fața. Până la urmă, provincia Dacia, cum a existat, așa și continuă să existe. În stânga Dunării, în dreapta Dunării, ce mai contează? Propriu zis despre strămutare. La sud de Dunăre, între Moiesia, a fost creată o nouă provincie. Ea a fost numită tot Dacia, ulterior era supranumită Dacia Aureliana. Ea ocupa nord-vestul Bulgariei de azi și o parte din Serbia și avea capitala în Serdica, actuala Sofia, capitala Bulgariei. Ulterior, pe timpul reformelor administrative a lui Diocletian, provincia va fi împărțită în două, Dacia Ripensis, Dacia Riverana și Dacia Mediterranea, Dacia Internă. Prima cu capitala la Rotearea pe Dunăre și a doua cu capitala tot în Serdica. Astfel, aceste daci au supraviețuit apoi ca provincie și mai târziu ca dioceză, hăt până în evul mediu timpuriu, prin secolele 6-7, când au fost invadate de avari, avari și de slavi. Și în sfârșit, întrebarea dureroasă. Cine anume s-a mutat și câți anume s-au mutat? Evident, administrația romană a fost transferată cu toți oficialii și funcționarii săi. Legiunile au trecut la sud de Dunăre. Cred că cei înstăriți, fie în rang senatorial sau ecuestre, sau și acei ce țineau de clasa de mijloc, acei ce se identificau cu lumea romană și colonii veniți mai recent în alte locuri în căutarea unui pământ care să fie casa lor, acei ce își doreau pacea promisă de Imperiu pentru locuitorii săi. Dar, evident, nu s-au mutat toți. Și azi, în cele mai bine organizate evacuări, oricum sunt oameni care rămân pe loc din diverse motive. Ar fi unii orășeni care își iubesc casa și nu sunt dispuși să înceapă o viață nouă într-un loc nou. Ar fi țăranii legați de pământul lor, mulți. Ar fi dacii neasimilați sau asimilați parțial. Ar fi păstorii seminomazi. Ar fi acei ce trăiau în locușoare mai îndepărtate, prin hățișuri de păduri și pe vârfuri de munți și pe funduri de văi izolate. Ar fi acei fugiți de lege sau acei care câștigau din comerțul cu barbarii, legal și mai puțin. Evident că a mai rămas lumea aici. Majoritatea surselor sunt destul de categorice la acest capitol și susțin că mutatul a fost complet, cu tot cu populație. Țineți minte Eutropius. Provincia Dacia pe care Traianul stabilise dincolo de Dunăre a fost abandonată și a mutat romanii din orașele și câmpurile Dacii în centrul Moesiei. Mutatul romanilor din orașe și câmpuri nu prea lasă loc pentru interpretare. Și aceste surse au fost permanent folosite de oponenții de continuității, a se citi în special istoricii maghiari. Însă, am spus mai sus, așa un scenariu nu este deloc realist. Istoricul francez Nuzii spunea despre controversa despre golirea completă sau doar superficială a Daciei. Acei pentru golirea provinciei au de partea lor izvoarele, sursele istorice, contra logicii. Acei contra golirii Daciei au de partea lor logica contra izvoarelor. De altfel, la cei ce susțin că provincia nu a fost pustită de oameni, se folosește de textul lui Iordanes, drept suport, care spunea că împăratul Aurelian, rechemând legiunile de acolo, le-a staționat în Moesia, încheia citatul. Deci, conform lui, doar legiunile au fost mutate, nu și populația. Acum, această dispută îmi pare destul de disperată și în lipsa unor surse nori, fără mari surse de izbândă. Pe de o parte, să te folosești de Iordanes drept probă la ceva este cel puțin neserios. Pe de altă parte, ce să faci dacă nu există alte surse care să-ți confirme afirmația?
Mie personal îmi pare absolut evident că aici au mai rămas locuitori după retragerea aureliană și dacă sursele nu o indică, aceasta înseamnă că ele erau preocupate de altceva. Nu trebuie să uităm că părăsirea unei provincii era o mare lovitură imaginii Imperiului și Imperatorului. Evident că consecințele acestei abandonări a unei provincii erau minimizate și mușamalizate de propaganda timpului. Totul este bine, aceasta a fost decizia Imperatorului, evacuarea a trecut ordonat și toți au fost strămutați în siguranță pe malul drept. Nu aveți de ce face griji, dragi romani. Dar întrebarea este alta. Dacă acei rămași pe pământurile noastre erau destui pentru a menține o cultură și o limbă, erau oare aici o masă critică de oameni necesară ca să creeze baza unui popor? Un popor care să fie atât de autosuficient ca, ieșind brusc la suprafață din apele întunecate a istoriei peste 1000 de ani, să fie deja un popor bine mersi, gata de expansiune și statalitate cu limba sa și cu tot ce trebuie. Atât de autosuficient încât să treacă prin potopul slavilor și să rămână o insulă de limbă latină, o fereastră din mijlocul Evului Mediu în trecut, în această perioadă a Imperiului Roman. Să fie atât de autosuficient încât să supraviețuiască invaziilor hunilor, avarilor, bulgarilor, maghiarilor, pecenegilor, cumanilor și mongolilor. Aceasta este o mare taină a istoriei noastre. Mie de ani de întuneric în care noi putem doar ghici despre unde erau și ce făceau strămoșii noștri. În toată această perioadă noi nu știm nimic explicit despre noi, doar așa putem vedea urme a prezenței noastre și intui indicii despre noi în istoria altor popoare și țări. Marele roman detectiv al istoriei românilor, care o face atât de captivantă și interesantă și chinuitoare în același timp. Eu nu sunt istoric și evident nu pot veni cu careva răspunsuri noi la toate aceste întrebări. Nici nu este intenția sau ambiția mea. Tot ce pot să vă promit e că voi căuta și analiza informațiile cunoscute și vă voi spune tot ce știu și cred istoria, arheologia, genetica și lingvistica despre această taină a istoriei noastre. Următoarea mie de ani de podcast, ea va fi principala noastră preocupare. După cum bine știți, totul abia începe. Romanii, după părăsirea pământurilor noastre și crearea noii provincii la sud de Dunăre, au continuat